Dacă oamenii ăștia nu erau pasionați de mașini de mici copii, așa cum toți ajungem să creștem alături de mașinile astea, nu le-ar mai fi desenat. Și dacă aveți copii sau dacă vedeți niște copii și aveți cumva minima ocazie de a le insufla o pasiune, care poate să însemne o simplă permitere a acelui copil să rotească mânerul unei motociclete. Poate într-o zi copilul ăla o să devină un mare designer de motociclete și tu, dacă nu-l lași să stureze motocicleta sau să-ți claxoneze mașina, băgând mâna pe geam, el nu o să mai ajungă probabil un pasionat de mașini și nu o să mai creeze niște modele mișto în viitor. Așa că să dăm șansă viitorului să se formeze încă din prezent. Nu știu dacă o să am eu vreodată carisma lui Jason Cammisa și, să zic așa, amplitudinea dispozitivelor tehnice și financiare cu care el poate să facă acele filmări minunate, care cred că de pe tot YouTube-ul sunt cele mai artistice. Este un tip tehnic, știe foarte bine mașini, l-am văzut în diverse ipostaze, dar cert este că pe partea cinematică mi se pare cel mai bun, fiind autoironic față de el, evident, glumeț în relație cu mașinile și cu situațiile pe care le filmează, nemenajând în vreun fel vreun brand. Dar îmi place să cred totuși că cel puțin pe scena asta auto-video românească am mai ridicat un pic nivelul și vreau ca cu această filmare să încerc genul acela de abordare, însă fără o cinematică pompoasă, cu drone, cu camere 8K și alte vrăjeli din astea, care da, aduc un plus pentru izul artistic al clipului, dar dacă respectivul care filmează cu respectivele dispozitive nu are papagalul corespunzător de a explica aceste mașini și de a le pune într-un context, pentru mine prezentarea e egal cu zero. Se vede frumos, o urmărești vizual, dar nu rămâi cu o informație concretă tehnică. Așa că rămâneți alături în acest episod în care am arestat preventiv pentru câteva ore acest clan al sportivelor, cum îmi place mie să le numesc, o gamă pestriță de modele compacte BMW care se întind așa pe parcursul aproape 40 de ani. În acest episod erau să fie toate. Doar că, din păcate, proprietarii care dețineau și alte variante care nu sunt prezente aici, respectiv E36 și E46 în cazul de față, nu au putut fi disponibili, dar o să apară la un moment dat în situații ulterioare. Și ar mai fi putut să fie și o versiune de G80, de exemplu, de M3 modern, sau de seria 3G20, că până la urmă s-a nimerit ca aceste două din exterior să fie niște M-uri. Pe mine m-a interesat generația caroseriei și vreau să fac așa un soi de potpuriu și o poveste generală a acestei clase, așa că rămâneți alături de mine pentru informații interesante în acest episod. Vreau în mod special să mulțumesc celor de la Casa Vlăsia. Este o locație interesantă în zona Snagov, unde eu filmez aproape zilnic, dar nu fix în acest loc, ci prin fața lui. Nici nu știam că se poate filma aici. Unul din proprietarii acestor mașini, că două dintre ele sunt deținute de același proprietar, cunoaște pe oamenii de aici și i-a rugat frumos să mă lase și pe mine câteva ore să le arestez la domiciliul lor, ca să vedem cam ce cazier au mașinile astea de povestit. Și sunt cu adevărat minunate, fiecare dintre ele în felul lor caracteristic. Și din fericire am apucat să spun povestea foarte detaliată a 3 dintre cele 4 mașini prezentate. Așa că considerați că pe lângă potpuriul general care este aici, va fi un episod special pentru generația E21, primul serie 3 din lume. Nu fix acesta, ci e vorba de generație. Pentru că ieri am filmat-o dedicat pe cea roșie, E30-ul. De asemenea, într-un episod anterior am filmat exact un model ca acesta, doar că de o culoare albastră și facelift, 2020 parcă, ăsta fiind maxim 2017 ca an pre-facelift, și de asemenea cu ajutorul bunăvoinței unui urmăritor pe nume Florin, care știu că deja bălește în fața ecranului, fie el de televizor sau de telefon, mi-a adus un E93, foarte similar cu acesta, tot alb la culoare, dar cumva fiecare din astea 3 modele are deja episodul lui separat. Așa că considerați că și ăsta o să primească o atenție puțin mai mare față de celelalte și sper să mă țină bateriile la camere să le conduc pe toate, nu într-un stil de circuit sau de raliu, reprize 0-200, nu, pur și simplu să auziți și voi timbrele vocale ale acestor golani cu cazier
însă un cazier de dorit, ăla auto, care reprezintă cumva sufletul pasiunii noastre, ceea ce din păcate mașinile moderne nu mai pot oferi. Și mă refer la mașinile electrice. În curând probabil saloanele auto se vor transforma în salonul internațional de powerbank-uri și baterii externe, care nu înseamnă nimic pasional. Sunt toate la fel, precum se spune despre domnișoarele și doamnele care la un eveniment monden, care s-ar putea să aibă într-un format similar loc chiar pe acest fundal cândva mai încolo în ziua de astăzi, little black dresses, pentru că sunt toate la fel și nu ies cu nimic în evidență. Foarte ok în felul lor, dau bună ziua pe scară, sunt prezentabile, sunt educate, dar nu ies cu nimic în evidență față de turmă. Ori fiecare din mașinile astea în felul ei s-a evidențiat ca ceva special. Și povestea începe cu mult înainte de această mașină. Și acum îmi dau seama că am filmat și o mașină din acea generație, deci pot să spun că cu ocazia acestui episod am acoperit toată gama completă de modele compacte BMW din 1966 până în 2023. Și pentru mine chestia asta înseamnă mult mai mult decât CPM, RPM, vizualizări, încasări. Este vorba de ceea ce lași în urmă. O să mă uit și eu la episodul ăsta peste 30-40 de ani, sper și mai mult dacă o să vă țină sănătatea, și o să-mi aduc aminte că am avut ocazia cândva să pun mâna pe așa ceva. Și pentru mine chestia asta înseamnă mult mai mult decât orice cuantificare monetară, financiară, cifre din astea prozaice, care sunt, scuzați-mi expresia, un căcat inutil. Contează mult mai mult pasiunea decât rațiunea pentru mine când vine vorba de poveștile astea auto pe care le tot spun. Ca să începem povestea cumva compact, trebuie să înțelegem povestea BMW până la urmă. Este un brand care a făcut mașini și motociclete de la început de secol și a activat de asemenea în domeniul aeronautic. Eronat se crede faptul că stema BMW este o elice de avion, deși există reclame care au folosit acest aspect. În realitate, este stema statului bavarez, acolo unde la München această companie și are sediu, însă au trebuit să schimbe culorile pentru că nu au avut voie să folosească formatul clasic de steag bavarez din punct de vedere al organizării statale. Pe urmă a venit războiul. Ei deja produseseră o serie de limuzine interesante, avusese deja loc experiența cu motoarele 6 în linie, aveau și V8-uri, au avut deja limuzine sportive, celebrul 328 de pe acea vreme, care e primul cu grila aia separată, alături de multe alte modele din spate, și a venit practic al doilea război mondial, când din păcate lucrurile nu s-au terminat foarte bine, pentru că în urma scindării Germaniei, parte din fabrici au rămas în ceea ce avea să devină Germania de Est, adică statul cumva comic numit Republica Democrată Germană, care era Barta mai statul comunist. Și problema a fost mai ales pe motociclete, acolo unde zona ce avea ulterior să se numească EMV sau Eisenacher Motorenwerke, acolo unde avea să fie sediul fabricilor IFA, adică Industrieverband Fahrzeugbau, care este practic comuniunea producătorilor de mașini din Est, adică Trabant, IFA, Barkas și Wartburg. Și pentru o scurtă perioadă de timp, ei au folosit exact aceleași modele de producție, dar le-au numit EMV, nu BMW. A fost un litigiu în tribunal, BMW-ul ăla adevărat din vest a câștigat. Problema e că a pierdut fabrica de motociclete și acolo erau toate planurile și arhitectura generală, care din păcate i-a cam afectat și foarte târziu și-au revenit. Însă de acolo s-a separat situația și BMW n-a mai avut nicio tangență cu Estul și au rămas să fie produse doar în vest. Problema era că războiul a lovit greu țara și fabrica la un moment dat a trebuit să se descurce făcând chestiuni alternative, cum ar fi, de exemplu, domeniul casnic, oale, linguri, polonice, chestii din astea. Foarte bine că au făcut asta pentru că au rezistat și mulțumită investițiilor familiei Quandt, care, din punctul meu de vedere, are un trecut dubios, discutabil. Banii au fost făcuți pe principii imorale, dar câte afaceri în lumea asta sunt morale? Vezi lumea petrolieră, de exemplu, sau bursa în general, care calcă pe capete, cum se spune, și capitalismul așa funcționează. Și faptul că ei au avut anumite elemente imorale în familie n-are absolut nicio legătură cu dezvoltarea brandului și cu ingineria propriu-zisă. Da, familia Quandt a avut o legătură foarte puternică cu partidul nazist, inclusiv după ce familia Quandt s-a scindat, în sensul în care
fosta soție a unuia din membrii fondatori s-a căsătorit cu unul din generalii naziști, dar ăștia au păstrat în continuare legătura și s-au întâmplat niște lucruri care, repet, n-au nicio legătură cu lumea auto. Și pentru cine nu știe, familia Quandt la acea vreme avea inclusiv 25% din acțiunile Mercedes. Doar că la un moment dat, după toată povestea asta, prin anii 60, urmașii familiei Quandt, care ei personal n-au făcut nicio crimă de război, n-au contribuit la niciun necaz gen IG Farben sau Varta, care din punctul meu de vedere au multe lămuriri de dat și în continuare, pentru că, de exemplu, Varta ca producător, nu firma de acum, ci aia de atunci, a omorât foarte mulți oameni la propriu, pentru că era muncă silnică în lagăre, acolo unde erau lagăre de muncă pentru producerea de baterii, de exemplu, și din păcate nu înțeleg de ce în vremea modernă nu a fost permisă montarea unui monument omagial adus în memoria acelor deținuți politici sau deținuți de muncă care au murit, care ar fi trebuit să fie montat în fabrica de la Hanovra a lui Varta și a fost montat la vreo 15-16 km distanță. Dar, repet, astea sunt polemici politice, chestiuni de moralitate îndoielnică care nu au absolut nicio legătură cu această firmă. Și chiar dacă banii care au fost folosiți pentru resuscitarea BMW sunt unii care au oarece pată în spate, este o firmă oarecum complet nouă și nu are absolut nicio treabă cu partidul nazist. Cert este că dacă urmașii familiei Quandt nu ar fi investit, respectiv o urmașă a acestei familii plus fiii săi, firma asta n-ar mai fi existat astăzi și cred că era un mare păcat să nu fie această firmă, pentru că a dat niște mașini minunate de-a lungul timpului și, sincer, continuă și în ziua de astăzi să facă chestia asta cu modele precum G80, G82 și cele care vor urma. Așa că injecția de capital care a fost făcută în brand este una interesantă, pentru că, practic, familia Quandt și-a dat seama că are nevoie de un model sustenabil. Deja ei începuseră să ajute firma și au făcut acele Isetta, care au fost, de fapt, niște proiecte italiene cu motor de motocicletă. Pe urmă, a fost o mașină care a fost un soi de BMW numit 600, care era o Isetta mai mare cu 3 uși. De fapt, avea chiar 2 uși pe o parte și una în față și tot așa, motor boxer de motocicletă, dar începuse să folosească o arhitectură similară unei mașini. A urmat BMW-ul din seria 700, care folosea în continuare motor de motocicletă și niște suspensii spate adaptate de la acel 600 care era bazat pe Isetta, dar avea formă de mașină. Și Quandt, ca la poker, all-in, a mizat foarte bine, a făcut chestia asta pe finanțele lui și pe o dorință de viitor de a dezvolta acest brand. Și așa a apărut Neue Klasse, adică acea serie de BMW-uri numită 02 și seriile mai mari, 2500-2800, care totodată au fost și fundamentul inițial sportiv al acestei mărci în motorsport real. 2800 CS, 3000 CS, acele celebre E9-uri. Și practic clasa 02 a fost reprezentată de tata lui seria 3, precum W201 Baby Benz este tata lui C-Class la Mercedes. Au fost varietăți de modele numite inițial 1600-2, care aveau 2 uși, sau 1602. 1502 variantele mai low cost, dar tot cu motor de 1.6, 1802 cu motor de 1.8 și celebrele 2002, care au fost TI de la echiparea Turismo Internaționale, TII, care însemna Turismo Internaționale cu injecție, Kugel Fischer mecanică, și poate unul dintre cele mai celebre modele BMW făcute vreodată, pe care am avut ocazia să-l văd personal la concursul de la Sinaia, acolo unde am fost invitat de către brandul BMW prin Alexandru Șeremet și de către brandul Porsche prin Loredana Matei și le mulțumesc de plin pentru că, repet, pentru mine contează mult mai mult interacțiunile astea decât eventualele chestiuni de natură financiară. Pe urmă, acea mașină BMW 2002 Turbo a stabilit niște recorduri în motorsport și este mașina care a fost până la urmă creată de către divizia motorsport, deși nu a purtat neapărat vreun însemn de motorsport sadean, a fost un vehicul M, însă avea un motor turbo de 170 de cai de 2 litri, care a fost o premieră atât pentru brand cât și pentru partea de motorsport. Acel motor a fost la origine proiectat de baronul Alexander von Falkenhausen, care să zic așa, nu a luat în calcul ceea ce BMW a dorit. A încălcat toate dorințele lor și a făcut un motor mai din toate punctele de vedere, mai mare, mai puternic, mai versatil. Și pe baza acelui motor, celebrul Paul Roche, care este unul dintre cei mai importanți ingineri din lumea motorsport și din lumea auto, a creat
practic cea mai puternică mașină de Formula 1 din acei ani, care în calificări mergea cu aproape 1400 de cai, dintr-un bloc motor de aproximativ 1.6, supraalimentat cu turbo, cu o presiune, dacă nu mă înșel, de aproape 10 bari, între 5 și 10 bari, și ținea motorul la 3 ture, cât să poată să se califice mașina. Paul Roș era poreclit Knocken Paul, adică Paul Camă pe românește, pentru că el a fost alocat departamentului de chiulase arbor cu came, unde a excelat și este creatorul unor motoare celebre din istoria BMW. Și practic acea serie 02 a făcut profit pentru firmă, deoarece gama aia largă de modele s-a vândut foarte bine, cu milioanele, și au sedimentat ideea că BMW este un producător, cel puțin atunci, cu valențe premium și care a avut în mod special curajul să abordeze mai multe segmente pe plan global și să fie consecvent în producție. Niveluri de echipare, motorizări diverse 1.6, 1.8, 2.0, în cazul ăla și supraalimentate și cu injecție mecanică, diverse tipuri de estetică, pachete, facelift-uri, și acea mașină a fost produsă între 1966 și 1977 aproximativ. Și după ea a urmat celebrul E21, un mini rechinaj. Se vede foarte clar, uitându-ne la mașini, cum a început totul cu râtul înspre față și cum se termină cu el înspre spate. Observați la E92 versus E21 diferența clară de unghi a botului și totuși sunt la fel. Au două nări și niște faruri care sunt poziționate într-o estetică foarte similară, nu mai zic de siglă, care arată absolut identic pe toate cele 4 mașini și pe celelalte BMW-uri care nu șed în acest peisaj, cu excepția anumitor sigle de motorsport care sunt și aniversate anul ăsta cu acea siglă specială. Practic E21 este primul seria 3 și a fost produs la fel ca și 2002-ul într-un format oarecum simplu, adică mașină cu două uși, dar nu este vreun hatchback, ci este un sedan coupé, pentru că are spate, portbagaj și două uși. Și au fost și niște versiuni numite Baur, care erau decapotabile în sensul că aveau o zonă textilă în spate, parțială, și în partea din față de deasupra niște capace care puteau fi puse în portbagaj. Și urmașul său E30 și E46 au avut exact aceleași variante opționale, au fost produse destul de puține. Aceste 21 are niște diferențieri, la fel ca celelalte mașini, au existat modele pre- și post-facelift, cu diferite variante de motorizări și implicit denumiri comerciale. Ele au avut puteri între aproximativ 75 de cai și 143 de cai, din motoare de 4 cilindri de 1.6, 1.8 și 2 litri, care au avut atât carburatoare Weber, Solex, diverse variante, dar și versiuni de injecție Kappa Jetronic. Și au avut de asemenea variante de motoare de 2 litri și 2,3 litri, 6 în linie, celebrele M20, și motorul 4 cilindri în linie, probabil v-ați dat seama deja că este celebrul M10 despre care tocmai am povestit, un motor cu arhitectură foarte simplă, bloc de fontă și chiulasă de aluminiu, distribuție pe lanț, și un motor robust și simplu, care a dat naștere și fratelui mai mare, M30, care era un 6 în linie. M20-urile 6 în linie sunt însă niște motorizări cu distribuție pe curea și ele sunt prezente în cazul de față sub această mașină, care este un 325i, și dezvoltă diverse tipuri de puteri din 4 categorii de cilindre. În cazul lui M10 au fost cilindre de la 1.6 la 2.0 și au fost modele 316, 318 și 320, care n-aveau I în coadă pentru că erau carburație și undeva puterile se suprapun, pentru că, de exemplu, la facelift 316-le, cum este și acesta, de fapt are 1.8. Ăsta, în mod special, are 2 litri, pentru că a primit un tratament special și în loc să aibă aproximativ 89 de cai, are 109, adică a fost adus la nivelul de motor 320 standard carburație și o să vedem la partea de sub capotă treaba asta. Deci puterile erau 75, 89, 92, 97, 99, 109 și au fost niște versiuni speciale 318i care aveau injecție ca Jetronic și care dezvoltau o putere de aproximativ 109 cai. La fel, la 320 au fost modele care erau 4 cilindri în linie și care dezvoltau în jurul a 109 cai, dar versiunea cu injecție, la un moment dat pe 1.8, a ajuns să egaleze această putere. Și într-un mod interesant, 320-6, care avea 6 cilindri în linie de 2 litri, dezvolta cam 117-123 de cai, dar varianta de
de 2.0, care a primit la un moment dat un sistem din acesta de putere suplimentară, 4 cilindri, ajungea să dezvolte putere, o idee mai mare decât aceasta de 6 cilindri și 2 litri. Și suprapunerile sunt interesante, pentru că în anii aia piața americană era foarte restrictivă pe norme și din păcate ei nu au primit oficial modelele de 6 cilindri, nici carburație, nici cu injecție. Și așa că ce se vindea la ei ca 3.2.0 erau ori modele de 1.8, ori de 2.0 cu 4 cilindri, motoare M10, care la pre-facelift aveau un sistem fără injecție și cu un soi de reactor termic, care nu înseamnă ceva foarte pompos, ci un soi de catalizator antic, iar versiunile facelift au primit un sistem cu injecție care avea un catalizator real, ca să reducă noxele și implicit avea o reducere de putere. O situație specială la fel se găsește în Suedia, acolo unde motorul de 6 cilindri, nici cu injecție, nici cu carburație, nu a fost prezent pentru că nu îndeplinea normele și atunci 3.2.0 din Suedia a fost de fapt un 3.1.8 care a fost vândut, un 3.1.8i vândut ca 3.2.0i. Și precum s-a întâmplat și la alte modele, cum ar fi E32, nu există diferențe pe grilă, pe sigla BMW, ci pe partea de faruri. Modelele numite 3.2.0 și 3.2.3, chiar dacă erau 4 sau 6 cilindri, aveau faruri duble. Și diferența de pălărie de diametru era destul de mare între ele, vizibilă doar când le parchezi unul lângă celălalt. Și asta înseamnă că modelele cu 4 cilindri până la 3.1.8 și i inclusiv aveau faruri simple mai mari și modelele care aveau 2.0i sau 2.3i aveau 4 faruri puțin mai mici. Și undeva la facelift, în gamă, a apărut și un model low cost, care era foarte interesant, că a fost aceeași abordare ca cel pe care l-am filmat eu din seria 02, respectiv 1502-ul. El a apărut după celelalte și a fost practic o variantă foarte cheală. De exemplu, nu avea lumină pentru hartă, nu avea buzunare pentru hărți, bara era prinsă vizibil cu niște șuruburi care nu aveau capace acoperitoare, nu avea elemente cromate și era totul pe minimalism ca să poată să fie vândut cât mai ieftin. Și motorul său era setat să aibă 75 de cai, dar în esență putea să producă până la 100 din punct de vedere tehnic. Așa că avem modele 316, 318 și 320, 318i, anumite versiuni care au fost numite 320i, dar de fapt erau 318i, și modelele celebre de 6 cilindri sau cele 2.0i 4 cilindri, care de asemenea puteau fi observate pentru că denumirea asta de model era scrisă pe siglă, o chestie pe care cele de 4 cilindri de putere mai mică nu o aveau. Și la fel ca predecesorul său și ca urmașul până la urmă, avea niște suspensii de tip trailing arm, adică braț care rămâne în urmă, în sensul în care erau niște brațe diagonale spre spate, care erau semi-independente, doar că aveau o tendință de a face acel snap oversteer, să fugă spatele destul de violent în momentul în care ridicai piciorul din accelerație în viraj. Și ce mi-a plăcut mie la mașină este că a păstrat linia asta simplă. Au fost multiple culori, de asemenea la facelift au fost îmbunătățite materialele și estompate diferențele între cele două versiuni tehnice cu motoare mai micuțe și cele cu motoare mai mari, adică chiar dacă cumpărai un model cu motor mic, dar bine echipat, primeai cam aceleași materiale pe care le vedeai standard. Existau însă și versiuni numite E sau S, care veneau de la confort sau sport, care aveau, de exemplu, treburi prezente pe seriile 5 sau 7, adică velur mai luxos, elemente din astea de confort suplimentar, și asta pentru a putea penetra mai multe segmente de piață. Și la facelift au fost mici redesenări pentru bară, care de exemplu e puțin mai proeminentă, la fel că modelul a fost lansat, nu avea nimic între stopuri, era o placă de tablă și lumea nu a gustat chestia asta, așa că au venit cu un fel de element estetic ca o placă neagră, care n-a fost însă prezent pe toate modelele. Și de asemenea, pe partea de cutii de viteze, puteai să optezi pentru 4 sau 5 trepte manuale, care erau cutii Getrag, sau celebra cutie ZF3HP, care avea 2 seturi de pinioane planetare și obținea 3 viteze. Anumite versiuni de asemenea aveau diferențial autoblocant pe spate, cu o progresivitate de 30%. Și evident erau diverse setup-uri pe suspensii, chestii de genul acesta, și în general vei vedea că e o mașină cu o rețetă simplă. A avut și el echiparea aceea Bauer, dar majoritatea au fost făcute în acest format, ori cu stil Shadow Line, cum le numim noi acum, ori cu un stil cromat. Și este mașina pe baza căreia practic s-a fondat
renumele diviziei Motorsport, care pe vremea aia CLM chiar însemna Motorsport, nu o firmă care mai mult acum face centuri de siguranță colorate, pachete diverse de design și nu neapărat performanță pe partea de motor. Motorsport, prin Paul Roche și prin Jochen Nirpac, care de fapt au fondat această divizie cumva cu ajutorul celebrului Robert Lutz, Bob Lutz, unul din cei mai importanți oameni din lumea auto când vine vorba de partea asta de creație, pentru că el este responsabil pentru nenumărate lansări și designuri la toți cei 3 mari producători americani, adică General Motors, Chrysler și Ford, Jeep-ul Grand Cherokee printre altele, sau Dodge Viper. Saburile, partea din Europa și de asemenea la BMW. În anii 70 pe la mijloc au fondat această divizie. Ei sunt cei care au încercat să facă acel supercar BMW M1, care de fapt era o combinație de Dallara cu Lamborghini, dar cu motor de BMW, celebru și veritabilul 6 în linie specific de putere mare. Și practic mașina asta a fost omologată pentru o grupă din asta de grupă 5 de competiție. Adică avea același motor M10 care însă era setat pe la vreo 230 și ceva de cai din motor aspirat, supape modificate, chestii din astea de cameră emisferică de combustie. Și e interesant de văzut că a câștigat foarte multe chestii și de acolo a plecat trendul. Și de asemenea firma Alpina a lui Burkhard Bovensiepen are o bază pe acest model, pentru că monta motorul M30 6 în linie Big Six-ul pe această caroserie. Deși acea mașină era în continuare BMW, abia după au reușit să-și facă modelele lor proprii, care chiar se numeau Alpina și treceau ca având serie separată, fiind modificate în fabricile lor. Burkhard Bovensiepen a ajuns în punctul în care a ajuns pentru că, la un moment dat, avea un Fiat care se tot strica și el a ajuns să facă pentru aceste mașini și pentru seriile 02 carburatoare optimizate pe performanță și le vindea contra cost, a făcut profit și de acolo firma s-a dezvoltat natural alături de BMW și în prezent această firmă este integrată în fabrica de la Dingolfing pe partea de modele noi, în timp ce sediul acela clasic Alpina se va ocupa în continuare de restaurări, modificări și întrețineri de modele Alpina existente vechi. Foarte bine că s-au separat, pentru că vor fi două divizii complet diferite. Și sunt convins că modelele clasice vor avea un viitor mișto pe partea respectivă. Așa că asta a fost mașina care, să zic așa, a dat tonul și care în continuare se poate vedea că are niște accente clasice. Seamănă foarte bine cu modelele din gama respectivă, de la clasele mai mari. La facelift au fost schimbate unghiurile evacuări duble, adică pe ambele părți aveau doar modelele mari și chestiuni din astea de mici detaliu care se văd foarte, foarte de aproape. Și au fost vândute, cred că peste 1.500.000 de exemplare la nivel global și e mașina care le-a dat curajul să continue seria cu acest ursuleț care, bună dimineața, s-a trezit și astăzi și ieri și mi-a fost companie de câteva zile și o să mai îmi fie câteva zile. Și mulțumesc proprietarului că a avut bunăvoința să mi-l lase, nu l-am cerut eu și am apucat să am o experiență așa foarte viscerală cu această mașină. Scoate retardatul din tine. Pur și simplu când auzi cum se aud aceste motoare, selectezi o viteză inferioară și faci așa ritmic din pedala de accelerație și cauți tot felul de tuneluri, de pasaje, de pereți pe post de plan refractar care să-ți aducă sunetul înapoi. Așa că sunt niște lucruri pe care nu le poți face cu o electrică, din păcate. Oricât de tare ar demara, nu au acest sunet. Deși e interesant abordarea la i7 cu boxele cu Hans Zimmer, cu scena aceea din filmul Dune, dar nu se aude ca ăsta și nu miroase la fel, așa că tind să le prefer pe acestea în detrimentul celor noi. Această mașină a fost lansată undeva în perioada anului 1982 ca model 83, a început să se vândă până prin 1994. Au fost mai multe modificări pentru că în 85 a primit un facelift minor care a redesenat un pic barele și în 87 un facelift major care a presupus o modificare din asta, de fapt 87 cu 89, mă scuzați, și a fost o chestie legată mai mult de motorizări în partea a doua, de optimizări din astea de performanță și este o premieră pentru că este primul seria 3 care oferă modele M, care a urmat să fie și după aia. Și nu întâmplător le-am poziționat așa, că practic avem, să zic, tatăl, ăsta este fiul și în partea aia avem fiul acestuia și ăla la rândul lui îl are pe ăsta ca copil, o generație întreagă, așa putem să enumerăm aproape 36 de ani de continuitate. Și practic asta este prima mașină cu model M3.
care a fost asociat unor piloți celebri precum Roberto Ravaglia și Johnny Cecotto, care au câștigat tot ce se putea câștiga în DTM. Este mașina care a concurat foarte bine cu W201 și cu nenumărate exemplare din astea clasice de mașini de la Ford și care a câștigat, de exemplu, Le Mans de vreo 4 ori consecutiv, pe Nürburgring, dacă nu mă înșel, cred că de 6 ori consecutiv, și au fost foarte multe variații deja, pentru că este primul care a avut M3, primul care a fost făcut break. De asemenea, vezi și format decapotabil și au fost niște derivate din acestea numite BMW Z1, care foloseau exact platforma de 325 cu aceleași suspensii stil de a fi făcute, doar că dacă stai să te uiți, aveau cu tot o altă formă. Și de asemenea, veneau cu prima dată sistem de tracțiune integrală real, cu o casetă de transfer cu diferențial central real cu pinioane, cu control pe vâscocuplaj, adică știa să și varieze cuplu dinamic. Static avea aproape 70% pe puntea față cu 30% pe față, spate cu față, pardon, și putea să plimbe cuplu cu acel vâscocuplaj. Dar a venit cu o varietate mult mai mare de niveluri de echipare, motorizări, a venit pentru prima dată pe serie cu un motor cu 2 arbori cu came, care însă era alimentat distribuțional, să zic așa, de o curea, nu de un lanț. Pentru foarte puține modele de început, știi că au fost seriile M10, însă în general au avut motoare din seriile acestea M40, M42 și celebrele M20, care au avut 4 tipuri de cilindre, de 2.0, 2.3, 2.5 și 2.7 și în general au fost făcute pe sistem de injecție, dar ideea e că s-au dus într-un teritoriu mult mai performant decât acelea, pentru că în timp ce 2.3-ul de pe ăsta avea cam 143 de cai, 2.5-ul pe acesta avea 171 în formă fără catalizator. Și au existat niște modele celebre în Africa de Sud, la Roslin făcute, care aveau un motor de 2.7 și acel motor a fost folosit pentru piața americană în scop de eficiență. Se numea ETA și mergea pe principiu de bloc mărit, dar cu o chiulasă domoală. Durație limitată pentru eficiență și cuplu de jos. Dar sud-africanii, pentru că sunt foarte pasionați de motoare și n-au aceleași restricții pe care le avem noi aici în lumea noastră, au luat acea motorizare de 2.7 și au făcut niște hibrizi din ea, în sensul în care au montat o chiulasă sportivă. Ideea asta i-a venit și lui Alpina, care a făcut niște modele celebre bazate pe motoarele de 2.5 și 2.7 din punct de vedere bloc, dar cu niște chiulase mai performante, lejereanu peste 200 de cai. Și mai mult decât atât, în Africa de Sud au făcut ceva foarte interesant. Un model numit M325i, care chiar avea un motor de 2.5, ulterior unul de 2.7, ce venea cu o echipare mult mai performantă de suspensii, frâne, diferențiale, și celebrul 333i, care era un seria 330, însă cu motorul M30 de 3.3, ce dezvolta o putere puțin mai mare decât un M3 de 2,3 litri, doar că avea cuplu mult mai mult. Și motorizarea respectivă este una dintre cele mai rare în lume pe acest model și chestia asta ne arată că deja au început să varieze foarte mult lucrurile. Și mi se pare foarte interesant să vezi toată optica asta de cum au modificat farurile la facelift, că sunt cu sticlă triplă. De asemenea, modificarea discretă a barelor, apariția acestor pachete numite MTEC 1 și 2, 1 și 2 însemnând pre- și post-facelift, care aveau de asemenea o suspensie mai coborâtă, amortizoare arcuri mai dure, diferențiale cu alunecare limitată pe partea din spate, că era singurul pe care îl puteai opționaliza în felul acesta, scaune lobate sport, aveau de asemenea sisteme de aer condiționat, veneau cu niște cutii de la Getrag manuale, 240, 260 și celebru 265 dogleg, însă la fel ca și modelul anterior, putem nota niște chestiuni interesante. În funcție de piața unde au fost vândute, Europa sau America, deși erau de 5 trepte, se putea observa faptul că versiunile americane primeau o spațiere mai amplă între trepte, iar treapta 5 era cu overdrive, adică avea raport subunitar, în sensul în care ieșirea din transmisie se învârtea mai repede decât intrarea de la motor. Iar chestia asta s-a întâmplat și pe modelul acesta, care inclusiv M3-ul avea treaba asta. În America avea overdrive, iar în Europa era 1:1. Și ce era mai mișto în Europa era că acea cutie avea pattern dogleg, adică viteza întâi în stânga jos, pentru ca inferioarele cârjă de tip 3.2 sau superioarele 2.3 să fie date în linie fără să trebuiască să pierzi timp cu zigzagul.
cutii speciale pentru motorsport în maniera în care identic se procedează la motociclete. Pe circuit, viteza întâi este pusă în sus și restul în jos, nu invers cum este la motocicletele pe stradă, tocmai pentru că atunci când ești înclinat pe circuit să nu trebuiască să bagi cizma sub pedală și să stai cu ea peste pedală ca să poți să te înclini mai mult. Niște rațiuni simple de motorsport care au efect. Așa că dacă stăm să o luăm emotiv, ăsta e peste acela din punct de vedere global. Doar că regăsește anumite versiuni care cumva pălesc pe altele. Adică 2002 Turbo, ca să zic așa, micționează pe toate astea din parcare de aici, dacă stai să te gândești pe însemnătate și pe ce a reprezentat. Și E30 rămâne o mașină emblematică pentru că a început să varieze segmentul. Au avut inclusiv primele motorizări diesel, care aveau ori sistem aspirator supraalimentat și derivau din M20-ul 6 în linie, însă aveau 2,4 litri și puteri undeva între parcă 68 și ceva de genul 90 și ceva de cai. Nu mai țin minte exact și este irelevant, oricum sunt date pe care le puteți găsi și voi pe net. Și treaba evident nu s-a limitat aici. Îmi place foarte mult continuarea liniei de design și nu știu dacă trebuie să o menționez acum, dar sper să nu uit gândul mai încolo. Dar cred că trebuie să avansez cumva, să sar foarte mult în viitor, pentru că aici nu avem E36 și E46, niște mașini care de asemenea au inovat. Pentru că, de exemplu, E36 a început să vină cu sisteme Vanos, distribuție variabilă, simplă, dublă. Au primit un motor M interesant, care era oarecum la fel ca acesta. S14 este de fapt un 4 cilindri derivat din unul de 6, cu o chiulasă performantă cu 2 arbori cu came. Însă la E36 M3 s-a trecut pe sistem 6 în linie aspirat, însă în funcție de piața americană sau europeană, cotațiile de putere erau de 240 America, 286 sau vreo 321 de cai pentru Europa. Motoarele S50, S52 la acea vreme și deja acolo au fost variate și modelele diesel. De asemenea, E36 este prima mașină care are o suspensie multilink cu 3 brațe, cu excepția modelelor compact, care pentru că aveau spatele scurt, nu puteau să încapă acolo brațele alea și atunci au folosit suspensia spate de la E30. Dar deja aveau climatizări, aveau tot felul de sisteme de confort suplimentare, airbag-uri mai multe, siguranța și felul în care erau făcute caroseriile avansat. Au crescut de asemenea și în dimensiuni, au avut de asemenea și format break și în premieră model M3 în 4 uși, ceea ce pe E30 nu a fost niciodată prezent și în general pe nicio sportivă din istoricul lor. Așa că niște mașini care din nou au they stepped up the game, cum s-ar spune, au mărit un pic situația. E46 la fel, o mașină celebră, mai ales pentru că are probabil unul din, nu probabil, ci sigur, este ultimul motor aspirat 6 în linie de pe M-uri BMW, celebru S54, care să zic așa, conform coincidenței numelui, nu are nicio legătură cu M54, ci este bazat pe S50, având bloc de fontă, nu de aluminiu și fiind cu niște interne mult mai dure, raport de compresie mai mare, care producea în jurul a 346-354 de cai într-o formă din asta simplă, doar că au primit și versiuni pe acel M3 CSL, care avea foarte multă componentă de fibră de carbon, o chestie care se întâmplă și la mașinile din capăt, și care venea cu o caroserie mai ușoară, un motor cu ceva îmbunătățiri pe partea asta de performanță și în esență toată seria E46 a reprezentat un plus. Au apărut motoarele 3000 diesel cu adevărat moderne, celebrele Mitică 57, care aveau un format cu o turbină și vreo 204 sau 231 de cai maximal. Au avut din nou anumite versiuni cu tracțiune integrală, dacă mi-aduc bine aminte, și de asemenea au fost formate de motoare benzină mai variate. Au continuat seria motoarelor cu 2 arbori cu came, deja aveam clime din astea mult mai confortabile, chestiuni de suspensii care au dus mașina într-un teritoriu suplimentar de confort. Tot așa, modele decapotabile textile, break-uri, variantă scurtă, variantă coupe și de asemenea puteai vedea o varietate mult mai mare pe nivelurile de echipare, confort, chestiuni de siguranță și au avut niște versiuni foarte rare care nu erau M. Celebrele pachete ZAM pentru Canada și ZHP pentru Statele Unite, care presupuneau modificări fizice interne ale motoarelor pentru a le duce pe ale aspirate pe la vreo 235 de cai, diferențiale cu alunecare limitată, cutii diverse de viteze. Și am uitat ceva foarte important. E36 a fost prima mașină care a primit o cutie automată SMG cu 6 trepte. Non-M pe versiunile normale și SMG2 pe versiunile M, opționale, și de asemenea este primul BMW care a început să folosească cutii GM4L, General Motors, alături de ZF-uri, 5 și 4 HP la acele vremuri. Și după
celebrele E36 și E46, care cu siguranță sunt niște modele foarte, foarte importante, a apărut dânsul, care se numește E92 în cazul prezent aici, însă generația clasică este E90 sedanul, E91 brecu, E92 cupeul acesta și E93 varianta cabrio. Le-am cam acoperit pe toate pe canal și este tot așa o evoluție majoră. Primul BMW care are multilink cu 5 brațe pe spate, numită H5 această suspensie, format care s-a păstrat până în prezent. Este primul M3 care are un motor puritan V8 și nu un 6 în linie, aspirat cum era la acele vremuri, celebrul S65, care este derivat din S85, diferența de 20 de puncte fiind lipsa celor două pistoane, nefiind un V10, ci un V8. Chiulasele și blocurile erau făcute special, aveau legătură cu turnătoria aceea lui Sauber pentru Formula 1 și este un motor foarte performant, doar că din păcate nu prea le-a ieșit treaba cu cuzineții. Și este un motor care, dacă nu este îngrijit și observat atent, rupe arbori, învârte cuzineți și, în general, este recunoscut faptul că mentenanța acestor motoare implică destul de des schimbul preventiv de cuzineți, care nu este un capăt de țară, nu-i deloc scump pentru amploarea lucrării și știi că te bucuri sute de mii de kilometri de acest motor. El este gândit în jurul unei arhitecturi care este setată cu un unghi V relativ larg, are distribuție pe lanț similară cu cea de diesel, adică ai un lanț care se plimbă peste arborii de admisie și arborii de evacuare sunt mișcați prin niște pinioane în contră și are ceva interesant care a fost prezent inclusiv pe S54 și seriile alea. Pompe speciale pentru Vanos, adică pe lângă pompa de ulei a motorului există o pompă secundară care în cazul S54 este sus în axe, iar în cazul ăsta este jos pe distribuție, care ridică presiunea uleiului la aproximativ 100 de bari pentru a putea să presurizeze pentru sistemele Vanos, are o conductă externă separată și niște pompe de colectare a acestui sistem. Totodată are clapete individuale de accelerație, deși alte BMW-uri din aceste game, inclusiv E46, foloseau Valvetronic, dar primele modele care au folosit Valvetronic pe motoare M sunt alea de acolo și o să ajungem imediat la ele. Așa că această mașină, în totalitatea ei, reprezintă multe pentru BMW ca progres. Este prima mașină decapotabilă BMW hard top, nu soft top, o chestie care a fost păstrată doar pe această generație și care produce, zic eu, un aspect destul de elegant, atât capotat cât și decapotat, dar subiectiv spun că mie îmi place mai mult linia Hofmeisterului King Gros pe care această mașină cupe îl are. De asemenea, precum la E46 M3, această mașină, la fel ca și cea de acolo, au plafoane de carbon când vine vorba de variantele cupe. Dacă luai sedan, se întâmplau două lucruri interesante. N-aveai plafon de carbon și aveai exact mec la ăstoia, pentru că un E90 normal are o linie de design diferită a botului și farurilor. Nu vorbim de post-facelift, pre-facelift, ci între variantele care au 4 uși sau cele cu 2 uși. Însă M3-ul sedan primea mec la asta. Și asta mi se pare foarte interesant, o chestie de rafinament și unicat, așa oarecum, în istoria modelului. Și de asemenea, pe partea de anvergură a primit o cutie din asta cu dublu ambreiaj făcută de Getrag, un MDCT care este prezentă și pe acest model și pe unele care aveau să urmeze. Și în general pe modelele standard a folosit ori cutii americane GM645L, parcă se numeau 6L45, sau celebrele ZF6HP, unele dintre cele mai robuste produse vreodată, și au continuat epopeea motoarelor diesel. Variantele M57 mitică au primit o variantă cu 2 turbine și 286 de cai, dar doar tracțiune spate, cu tobele alea vizibile. Și interesant este că au băgat și motoare N57 Nicușor, care din punctul meu de vedere nu e mai bun decât un M57, doar că pe stradă vei găsi N57 mai bune decât M57, pentru că M57 e pradă propriului renume. E de la fiabil, cu distribuție în față, nu trebuie să-l întreții și au ajuns niște cotoarbe majoritatea, pe când unele N57-uri, chiar dacă mai învârc cu zinez, mai ales pe modelele seria 7 mai noi, eu zic că sunt mai bine întreținute. Pe urmă, revenind la tehnica mașinii, are deci cutia asta MDCT dublu ambreiaj, are un sistem din acesta de diferențial mai performant, care are un control activ cu motoraș, deci repartizează cuplu activ și e clar gândită mai mult pe partea asta de eficiență, performanță. Am uitat să zic niște cifre. M-ul E30 avea undeva în jur la 218-230 de cai, 240, pentru că au fost versiuni de 2.3, 2.5 Evolution 1 și 2 și foarte interesant modelul 320IS, care avea
practic motor de M3, dar făcut la 2 litri pe o caroserie normală, nu cu arcele alea rățite, cu aripile lățite, precum se întâmpla la modelele clasice M3, și a fost făcut special pentru piața din Portugalia, Italia, unde erau taxele foarte mari. Și chestia asta ne arată atenția lor și abordarea pentru detalii și cumva și la această mașină vei vedea genul ăsta de diferențiere. Au fost inclusiv modele din astea M3 CS, tot felul de M4 GTR, M3 GTR, pardon, și modificări care erau strict pentru competiție. Dar reprezintă un model cu un avans tehnologic, zic eu, destul de mare și e de luat în calcul, pentru că va deveni o viitoare clasică, mai ales prin motorizare, se aude minunat, mai ales cu o admisie din aia de carbon schimbată, care are o rezonanță specifică, și mi se pare foarte tare toată partea asta de abordări, cum au fost atenți la detaliile astea și clar putem considera că sunt niște mașini performante. Și revenind la cai, ăsta are aproximativ 420, în timp ce un E46 și E36 frizau valoarea de 320-340 de cai, adică a fost produs o creștere majoră, doar că a și crescut greutatea. Evident, au apărut tot felul de radare adaptive, faruri bixenon, scaune cu masaje, cu tot felul de reglaje, clime pe 2 zone, deja mult mai multă electronică și celebrul sistem iDrive, care nu era foarte bun în anii aceia, dar reprezenta o idee de a comasa toate sistemele mașinii, setări, climatizare, pe un singur set comun, să spun așa. Și mă bucur să-l văd aici lângă mine, să-l revăd practic, pentru că, repet, mașina asta, ca format, a fost deja prezentată de mine foarte în detaliu. Și venim așa mai spre prezent, undeva în jurul anului 2016-2017, la o mașină care, din păcate, a rupt tradiția numelui. Oficial, în acte, ea este un M4 și asta pentru că odată cu generația F30 este una care a trecut modelele în 2 uși pe cifrarea pară, adică 3-urile sunt cu brecuri, variații diverse, sedanuri, iar 4-urile sunt cele cu 2 uși, fie că sunt cupeuri sau decapotabile. Și o premieră a generației F generală este că a folosit numai motoare supraalimentate, fie că vorbim de benzină sau diesel, fie că erau 3, 4 sau 6 cilindri în linie pe benzină sau 4 sau 6 cilindri în linie diesel. Și totodată reprezintă o premieră pentru că este primul motor M6 în linie supraalimentat, tot cu, să zic așa, o revenire la trecut, doar că într-un format modern. Și motorul acesta se numește S55, fiind bazat pe N55, și trebuie să spun ceva ce am uitat să spun la fratele E92, și anume că este primul seria 3 care după foarte mult timp, sau prima compactă BMW care după foarte mult timp a oferit un motor turbo și de fapt unul din primele BMW-uri după foarte mult timp care a oferit motoare turbo pe benzină. A mai fost un 745i mai vechi care avea un motor de 3.3 care era supraalimentat și de asta cilindrea reală nu se reflecta în cifra modelului, și mai mult decât atât exista 2002 turbo, care să zic a fost așa primul dintre ele. Însă acolo, la acela, se regăsește celebrul N54 cu bloc open deck, injectoare piezoelectrice și injecție directă și 2 turbine. Un motor care a fost făcut pentru că n-au putut să egaleze eficiența volumetrică și performanța de consum și rapiditatea a motoarelor japoneze V6 de 3.5 de la Nissan, Lexus și Toyota și Honda. Pentru că acele serii continuă să existe și astăzi și, din punctul meu de vedere, are niște motoare mult mai robuste decât aspiratele BMW din anii corespunzători. Dar ai o discuție pentru o altă dată pe care o să o abordez într-un stil cerebral. Așa că au zis, hai să luăm calea supraalimentării. Și sincer, din punct de vedere performanță și chiar și fiabilitate, dacă îl întreții, este un motor foarte robust și cu potențial enorm de tuning. Pe baza lui N54 a apărut N55, care însă a avut niște premiere. A avut Valvetronic, ceea ce N54 n-a avut, și a avut un bloc tot așa open deck și în loc să folosească 2 turbine single scroll, precum folosește acest ADM, folosea o turbină, dar twin scroll. Și pe baza acelui motor N55, cu modificări ample, cum ar fi faptul că blocul e closed deck, că s-a revenit la 2 turbine single scroll, dar are și Valvetronic și interne diferite, rapoarte de compresie modificate, un sistem de răcitor de ulei suplimentar pe lângă termoflot și multe alte chestiuni de sistem de răcire și, în general, o presiune mai mare,
pentru că sunt prezente niște pompe de injecție mai puternice și chestiuni din astea. E un motor care ajunge să dezvolte cel puțin 435 de cai, dar sunt versiuni performante cu pachete software care se duc până la 500 de cai din punct de vedere stock, pe ediții GNM4, GT4 și alte chestiuni din astea. Și acest motor nu e singurul lucru. A fost completat cam de aceeași transmisie DCT de la acel model, dar are o premieră. Este primul BMW M, cel puțin, care folosește arbore cardanic din fibră de carbon. Însă a fost o problemă acolo, pentru că, odată, el era incompatibil cu ce avea să vină ulterior pe parte de norme de poluare, respectiv filtrele de particule. Și atunci la facelift au renunțat la el. Și problema 2 era că în anumite servisuri BMW din lume erau angajați niște nea care nu respectau procedura de service, care spunea foarte clar: cardanul, când se dă jos, se depozitează într-un fel de carton ambalat, orizontal, undeva departe de zona în care se lucrează. Evident că ăia fiind niște lacheți care nu-și făceau temele, rezemau cardanul undeva de un perete, care evident cădea și se spărgea. Și la un moment dat se rupea de tot dacă era remontat pe mașină. Așa că a fost mai bine că la facelift au trecut pe cardan de carbon. Fix această mașină fiind un pre-facelift, fapt care este evidențiat foarte simplu de forma Angelize-urilor, care sunt cu buclă închisă, nu cu zbenghii așa ca un fel de opt culcat, are cardan de fibră de carbon. Tot așa, diferențiale active și deja la aceste mașini, diferențele față de seriile normale au început să fie cumva mai intense. De exemplu, toată partea de structură a mașinii este modificată, are niște brațe suplimentare rigid sudate din duraluminiu sau oțel, plăci de ranforsare. Practic toată mașina are o rigiditate torsională mult mai mare. De asemenea, sub cadrul spate nu este prins pe niște bucșe de cauciuc ca să aibă joc, ci este prins rigid de șasiu. Și asta compromite confortul, dar sporește performanța. Și prezența acestei transmisii a fost de asemenea una interesantă. Este clar de menționat că în toți acești ani puteai să ai și cutii manuale pe aceste modele, așa cum se întâmplă și în prezent. Doar că nu pe toate variantele poți lua așa ceva și e trendul global, asta e. Și s-a venit la fel, cu un plus pe sistemele de asistență, mult mai multă fibră de carbon în structura mașinii, inclusiv în partea de plafon. Interesant că la aceste modele și la G80, G82, dacă iei două uși, ai plafon de carbon. Dacă însă iei trapă, îți dă plafon de sticlă, inclusiv la cele cu două uși, și asta pentru că au zis că peste 250 de km pe oră ei nu pot garanta integritatea acestor plafoane. Așa că au ales să le facă efectiv din zona asta de material clasic. Și mai e ceva interesant la această mașină. Față de sedan, vei vedea faptul că spatele este dintr-un soi de material plastic tip fibră de carbon, care este diferit de ce vezi la sedan, care merge pe exact același material ca la mașina normală, cara F. Și chestia asta este făcută pentru rigiditate, pentru ușurime, chestii de genul acesta. Și de asemenea vei vedea în interior scaune diverse pe mai multe tipuri, cu tot felul de reglaje electrice, memorii, masaje, funcții și multe alte chestiuni. Și în continuare, da, au început să varieze nivelurile de echipare ale modelelor sport. Vezi tot felul de jante suplimentare, din ce în ce mai multe ediții speciale. Unele sunt chiar foarte rare și probabil vor deveni future collectibles pe viitor. Și nu se termină povestea aici, dar o termin eu aici succint, în ideea în care nu am alături de mine un G80 sau un G82 ca să continui ideea. Ce s-a trecut pe modelul nou, să readuc, că totuși am vorbit și de 2002-uri care nu sunt în peisaj, și anume faptul că, deși folosesc în continuare același format de motor 6 în linie cu două turbine, este un S58 care este bazat pe B58 din punct de vedere concept, doar că din punct de vedere al aspectului măsurătorilor interne seamănă cu B57, adică alezajul și cursa și cilindrea sunt specifice motoarelor mai vechi precum M54 și seamănă foarte bine cu cele diesel, în sensul că se revine la partea asta de detaliu. Aici am făcut o mică confuzie. E vorba că S55 se bazează pe măsurătorile de M54 și S58 pe cele de B57 diesel. Tot două turbine, tot twin scroll, tot Valvetronic optimizat de generație 4, însă puterea se duce și până la 510 cai în unele variante cu pachete competition. Și în o premieră ZF8HP, care este însă de rating de cuplu mare, deci avem un M cu cutie cu convertizor și pentru prima dată a apărut tracțiunea integrală pe M-uri. Și asta pentru că se vine cu un format din acela cu deconectare, în sensul în care pe anumite moduri de track competition poți anula funcționarea cardanului față și în felul acesta mașina se poate bucura în voie de cur, cum se spune jovial pe românește. Și chestia asta, da, penalizează modelul pentru că adaugă greutate, dar măcar
îl poți deconecta. Sistemul fiind cam la fel de foarte mult timp, de la E30 și de fapt de la E46 încoace, se folosește X-Drive-ul Magna Actimax, făcut de Magna Powertrain, doar că anumite variante au casete pe lanț, unele au pe pinioane și sunt tot felul de motorașe active, tipuri de actuare a celor pachete de ambraje, dar rezultatul este similar. Mașina e în permanență tracțiune în spate și mai aruncă un pic și către puntea față. Așa că, practic, am acoperit, zic eu, măcar textual, pe vorbă, în această filmare, toată povestea acestui clan al sportivelor, care a început în 1966 și va continua, sunt convins, și după 2023. Adică, probabil, o întindere de timp mai mare decât vârsta pe care o avem mulți din noi. Eu am 37 de ani și aș putea să spun că între data de ieșire din fabricație a acelui model și data ieșirii din fabricație a acestui model, și mă refer de fapt corect spus, data la care mașina aia a fost fabricată și asta, ocolind un pic și pe la cea albă, este perioada de durată a vieții mele de până acum. Și vă dați seama câte amintiri am putut eu să adun, câte amintiri au adunat aceste modele și cumva, deși nu se vede, toată prezentarea asta am avut părul pe mâini ridicat, pentru că, repet, n-ai cum să fii imparțial când vine vorba de aceste mașini. După asemenea speech, vi se pare că este moral și corect să spui că BMW este o mașină de cocalari? Mie nu. Cocalari sunt cocalarii. Boschetarii ăștia melteni, oagări și lacheți, șauli și cum vreți să le spuneți, sunt niște oameni care așa sunt ei, calitate intrinsecă. Fie că ăla este în măciuca goală, în short, la costum, în papuci, în pantofi, într-un BMW, într-un Mercedes, într-o Dacie, pe trotinetă, în taxi sau pe jos, va fi meltean pentru că așa este el înăuntru. Și nu înseamnă că dacă ai mașină nemțească ești un țărănoi și lumea care nu înțelege chestiile astea scoate discuțiile din context. Pentru că și eu ce am zis acum sunt segmente. Și dacă le iei individual și le pui pe TikTok, se denaturează complet mesajul. Așa că părerea mea și ce cred eu că ar trebui să faceți voi și la ce vă îndemn, este să aveți un orizont mai larg de deschidere. Să încercați să vedeți și alte culturi auto, să vedeți, inclusiv în culturile care vă plac, mult mai în adânc detaliile. Pentru că așa se ajunge la chestii de genul precum mai papă ulei domne, a 888-ul ăla, N47, toate le sar lanțurile. BMW-ul curge ulei și antigel din toate, ceea ce nu-i pe departe de adevăr, dar e o culpă comună și cu proprietarii, nu numai a fabricantului. Problema din partea fabricanților europeni este că au folosit termostate prea fierbinți, aliaje dubioase care nu rezistă la uzură, temperatură și abuz în general și de-aia au început să consume ulei. Însă, ca să o zicem pe aia dreaptă, fiecare din modelele astea are ceva special. Și nu e ok să spui că astea sunt mașini de cocalari, că mașinile japoneze sunt niște conserve, niște cartoane și când îți faci o documentare despre un model pe care îl achiziționezi, citești articole, uită-te la filme și pe partea de siguranță, intră pe site-ul iihs.com, unde vei vedea adevărate sumare de crash test făcute într-un mod foarte profesionist, cu concluzii, ratinguri, note, explicații tehnice și vei avea niște surprize când vine vorba de modele cotate ca fiind super safe și o să constați că anumite modele care sunt considerate niște coși au ratinguri de N ori mai bune decât modele care trec ca fiind foarte sigure. Și asta cu o bază tehnică. Așa că nu există cea mai bună, nu există cea mai frumoasă și cumva toată senzația asta ne-o creăm noi în interior. Rolul meu în acest episod a fost până acum cel puțin și va fi în continuare până la finalul lui, să aduc un omagiu acestor mașini și a inginerilor care au lucrat aceste mașini cu pasiune. În cazul de față, mulțumim lui Paul Bracq, care, printre altele, a revoluționat gama de design de la Mercedes, este creatorul celebrei Pagoda, a continuat între 70 și 74 creațiile la Mercedes și după aia s-a mutat în Italia. De asemenea, înainte de el, italianul Giovanni Michelotti este cel care a desenat seriile 02, marele responsabil pentru evoluția mărcii Triumph în toată zona de global. Un om care a desenat atâtea mașini încât cred că nici el nici nu mai știe cât ori fi desenat sau n-ar mai fi știut dacă era în viață. Pe urmă, acesta, Klaus Luth, un individ care de asemenea a continuat să facă și E46, care de asemenea a fost creionat de către un anume individ numit Eric Goplen, care lucra la Beamer Works, ceva ID Design Studio și alături de Chris Bangle au făcut generația
E46, deși nu vă vine să credeți, și E36 are o contribuție majoră de la celebru Pinky Lie, care este totodată unul care a revoluționat gama de design a detaliilor conservatoare de la Porsche, fiind proiectantul seriilor 986-996, adică celebrele Boxster și Carrera cu farurile tip omletă, care aveau acel semnal galben precum gălbenușul spart. Și pe urmă, dacă continuăm în seria aceasta, vom vedea un japonez pe numele său Yoji Nagashima, care a făcut seria generală a acestor modele, Yoji Nagashima fiind creatorul acestei grile enorme pe un concept car din anii 90. Nu este creatorul grilei de acum, fizica acesteia, dar conceptul el l-a lansat. Și nu mai țin minte numele designerului seriilor F, care sunt diferite în funcție de formatul de caroserie și de emuri, dar știu că este german. Și chestia asta se aplică și la celelalte modele, care la facelift-uri au avut contribuții și de la alți designer. Așa că, dacă oamenii ăștia nu erau pasionați de mașini de mici copii, așa cum toți ajungem să creștem alături de mașinile astea, nu le-ar mai fi desenat. Și dacă aveți copii sau dacă vedeți niște copii și aveți cumva minima ocazie de a le insufla o pasiune, care poate să însemne o simplă permitere a acelui copil să rotească mânerul unei motociclete. Poate într-o zi copilul ăla o să devină un mare designer de motociclete și tu, dacă nu-l lași să stureze motocicleta sau să-ți claxoneze mașina, băgând mâna pe geam, el nu o să mai ajungă probabil un pasionat de mașini și nu o să mai creeze niște modele mișto în viitor. Așa că să dăm șansă viitorului să se formeze încă din prezent. Cel mai lung episod al meu va fi, probabil o să-l urmăriți timp de o săptămână pe segmente. Am văzut, de exemplu, la Recorder un episod despre istoria modernă a României care a durat 3 ore și jumătate, l-am urmărit cu mare drag, așa că, repet, scopul meu nu este să fac niciodată filme compacte, ci să încerc să vă scufund în emoția acestor mașini și să încerc să vă transmit ce-mi transmit ele mie. Acest E21 este un model din 1979-81 aproximativ, care fiind facelift are câteva detalii ce se observă, cum ar fi partea asta de bară. De asemenea, jantele acestea, parcă dacă mi-aduc bine aminte, se numesc Steel 13 și fiind un nivel de echipare din acesta sportiv, are scaunele Recaro. Mașina la origine era un 316 pe carburație care dezvolta aproximativ 316 cu motor de 1.8 fiind facelift, avea undeva în jurul a 90-100 de cai interval, însă a fost dus la o putere de 109 cai prin faptul că i-a fost majorată cilindrea la 2 litri și are o îmbunătățire pe partea asta de portări de galerii și asta înseamnă că respiră mai bine. Și putem să vedem efectiv aceste detalii și să vă arăt celebrul motor al lui Paul Camă, Paul Roș, care este, repet, unul din cei mai importanți ingineri din lumea auto. La fel ca la modelele contemporane din perioada respectivă, capota se deschide spre față și la E30 s-a păstrat chestia asta, doar că trebuie să tragi de ea mai hotărât pentru că are un fel de suport de blocare și aici putem vedea frumusețea unui filtru clasic din acela de altă dată, cromat, și cu un compartiment motor foarte ușor și respirat așa, în sensul în care ai siguranțe. Ăsta este un adaos ulterior, un oil catch can, dar putem vedea o caracteristică specifică interesantă a acestui motor și anume unghiul de înclinare pe o parte la 30 de grade. Pentru că acest motor în general a fost eminamente mecanic, inclusiv injecțiile Kugel-Fischer de pe modelele acelea de 2002 TII și 2002 Turbo aveau antrenare mecanică a pompei de injecție, dar erau injectoare indirecte, nu directe precum se folosea la motorul M198 de Mercedes SL. Și este un motor cross-flow, adică admisie pe o parte și evacuare pe cealaltă. Distribuția este la pre-facelift pe lanțuri duble, lanț dublu, și pe facelift, cum este acesta, lanț simplu. Și pentru că este un motor mecanic, are nevoie de câteva chestiuni de asemenea mecanice. Pompa de ulei în unele situații este antrenată prin lanț, alteori prin ax, care este rotit de către arborele cotit printr-o roată la unghi. Pe urmă, în partea de sus, arborele cu came mișcă și pompa de benzină și putem vedea că trage benzină, are și filtru pe partea de acolo și o introduce în acest carburator Weber, care de asemenea are tot felul de sisteme din astea de compensare de jiglere și de asemenea distribuitorul pentru aprindere, celebrul Delco, care, după cum se poate vedea, este cumva în partea asta de detaliu, adică e o chestie care merită arătată.
Și dacă ne uităm, evident avem și barele astea de rigidizare care ajută foarte mult la acest model. Proprietarul, pe bună dreptate, spune că acest model se simte mai intens pe viraje decât acel M4 pe care îl deține de asemenea, tocmai pentru că e o mașină extrem de ușoară. Motorul are rețeta clasică de bloc de fontă și chiulasă de aluminiu, și micile probleme pe care le-a avut au ținut de funcționarea termostatului. De exemplu, facelifturile modelelor 4 cilindri au ventilator antrenat direct sau cu vâscocuplaj. Ăsta este direct că e modificat. Cele pre-facelift au ventilator electric. Iar pe partea aceasta putem vedea evacuarea, care este tot așa cu șerpi din ăștia clasici, și putem vedea și ansamblu pompă de apă și termostat. Un motor de o frumusețe deosebită prin simplitatea lui. Este un motor cu reglare mecanică a jocurilor de supape și are un sistem în care unicul arbore cu came mișcă supape pe ambele părți și este motor cu cameră emisferică. Sincer, în formatul lui standard, cu minte, un motor destul de simplu, plictisitor. Un Bial-Bero de Alfa Busso este mult mai intens și e un motor construit mai avansat cu bloc de aluminiu și a avut un potențial mult mai mare, așa cum l-au făcut ei stock. Doar că și această variantă nu poate să aibă ignorată versiunile acelea clasice de performanță mare. Întinzător hidraulic în partea de acolo și de asemenea putem vedea avansul vacumatic de la aprindere și conexiunea cu transmisia, boosterul de frână cu partea asta de vacuum de aici. Și cam ăsta a fost motorul. O să continuăm un pic așa fugitiv cu interiorul, pentru că nu vreau să fac o prezentare de 5 ore, nici nu cred că am baterie pentru asta. Mașina de asemenea are o proprietate interesantă, trebuie să fii mega ghiolban cu ușile astea, adică la modul real ea nu se închide așa. Și vorba proprietarului, ca să-ți dai seama că ușa s-a închis corect, trebuie să o trântești atât de tare încât să vezi cum sare trapa, adică la modul așa. Și nu glumesc, chiar am fost instruit să fac chestia asta, așa că aici putem vedea de asemenea varianta luxului compact din acei ani, care este reprezentată de o față de ușă din material moale din piele, un sistem din acesta de deschidere a geamurilor mecanic și în partea aceasta cu un comutator din acesta care pare a fi pentru reglajul oglinzilor și în partea aceasta niște scaune clasice Recaro și aici trebuie să pun o pauză de o secundă. Pentru că am făcut această pauză deoarece setasem expunerea la -1 și era prea întunecat interiorul. Un volan de Alpina, care este potrivit acelor vremuri și putem vedea un bord care tot așa a introdus o premieră în lumea BMW în acei ani, orientarea spre șofer. Și putem vedea diverse butonașe pe aici care acționează, de exemplu, luminile și aici și bingănii din ăsta care te anunță că ai uitat farurile aprinse. Contact pentru șoc, în partea aceasta de asemenea poți vedea niște ornamente fiind echipare de lux și un atribut al modelelor facelift, indicatorul sau partea de măciucă, să mă exprim așa, are capac de plexiglas și nu este din alt material. Și ce mi-a plăcut la modelele astea, o să vedeți și la E30, instrucțiuni pentru dezaburire optimă, adică îți spune în ce poziție să pui robineții ăștia ca să fie o dezaburire maximă. Reglajul de ceas de acolo și de asemenea materiale moi aici, care reprezintă ceva legat de siguranță, pentru că muchile astea sunt moi, ca în caz de accident să nu existe probleme, și un mecanism deosebit pe partea asta de trapă, pe care îl are și E30-ul, și anume manivela aceasta, care are și un boom specific și în momentul în care începi și acționezi, un set de cabluri mișcă această trapă și inclusiv poate să ridice partea din spate. Observăm mecanismul cum funcționează și când auzi click-ul ăsta specific înseamnă că trapa s-a închis. Și mașina arată cu totul și cu totul deosebit, într-o stare foarte bună și îmi place că e păstrată cât mai aproape de original. Foarte interesant mânerul de deschidere a ușii și evident în zona din spate nu era foarte mult loc, dar dacă dai scaunele în față poți să ajungi destul de ușor. Și chestia asta ne arată că avem un model compact al acelor ani care arată foarte, foarte bine. Și portbagajul de asemenea are un volum considerabil, mai ales că vorbim de niște mașini moderne prin comparație. Și aici un brand interesant care produce un ulei alături de multe altele, în sensul în care cu genul ăsta de ulei gros merg aceste motoare. Am avut un debate destul de vehement cu un magazin care vinde uleiurile Ravenol și care a zis că eu am terfelit acea firmă, că am numit o firmă de apartament. Da, este o firmă de apartament,
pentru că, în comparație cu mari jucători din piață, nu deține întreg lanțul de producție și este un ulei de tip etichetă de marketing. Nu e rău deloc, poți să-l pui în motor fără niciun risc, dar nu se compară cu producătorii mari din punct de vedere a amploarei, dar are o gamă destul de completă de produse. Cam ăsta a fost modelul și mi se pare drăguț că și ăsta are păpușă, respectiv un rechinaș, în timp ce E30-ul are un ursuleț. Și asta este o mașină cu care am mers ceva kilometri zilele astea, care de asemenea are un motor foarte interesant și emblematic, care într-o formă pe carburație și pe injecție a fost prezentă și pe acesta pe modelele 20/6 și pe 23i. Acesta este celebrul M20, care tot așa are bloc de fontă și chiulasă de aluminiu, doar că, deși folosește un arbore cu came și două supape pe cilindru, are distribuția pe curea și are și un arbore intermediar care la versiunile carburate mișcă partea de delcou, de asemenea pompa de ulei și distributorul, iar la versiunile pe injecție, cum este aceasta, nu mai are un distribuitor situat în partea de ax, ci este antrenat direct de arborele cu came în partea de sus de acolo. Este clapetă de accelerație mecanică cu un mecanism progresiv și are valvă de control relanti, care practic ocolește clapeta când e aproape închisă și dozează sarcina în funcție de situație. Aici putem vedea un regulator de presiune pentru partea de injecție și celebra galerie păianjen și în funcție de cilindrea modelului și de tip, dacă era ETA sau standard, aveai niște galerii cu format diferit. Cele pe carburație au inversată galeria, tot păianjenul ăsta este undeva jos și carburatorul vine deasupra, cum s-a văzut și pe cel precedent. Și de asemenea ăsta are și un port de diagnoză, pentru că are Bosch Motronic 1.1, din câte știu, au fost și variante cu 1.3. Ventilator cu vâscocuplaj alături de pompă și de asemenea fix acest model, o grămadă de șerpișori interesanți aici care pot fi văzuți. Este o motorizare vizibil mai lungă și motivul pentru care ea a fost făcută e că M30 era prea mare. Însă au băgat africanii M30 și în motorul ăsta, care era în primul rând mai greu, asta era problema. Și de asta acel M10 are și el rolul lui și a fost folosit inclusiv pe aceste modele la început. O motorizare care în general are valențe de performanță mai interesante decât M10, fiind oricum mai nou. Și după aia lucrurile au galopat, s-au schimbat. Mi se pare că modelele M ale acestei generații sunt prea ridicate pe un piedestal, nu în sensul că, Doamne, nu sunt așa bune. Nu e vorba de asta. E vorba că nu prea sunt conduse. Și cine le are nu se bucură de ele. Un 325 din ăsta și celebrul model de care am uitat să spun 318 IS, care avea motor M42 cu 2 arbori cu came, aspirat natural, cu 16 valve, este cea mai bună mașină de pilotat din gama BMW din anii ăia, pentru că e ieftină, nu ți-e milă să o duci pe circuit. La fel 325. M-urile sunt deja un trofeu, sunt scumpe și sunt niște modele prețioase. În cazul de față aici a fost bateria mutată în partea din spate și reorganizate bornele pentru o chestie de repartiție a maselor până la urmă și oricum regăsiți și o prezentare detaliată fixă a acestei mașini, așa că nu mai insist pe o prezentare de 10 minute a motorului. Farurile de asemenea au niște valențe interesante pentru că au căpătat lupe și niște forme din astea de sticle multiple. Semnalele au fost repoziționate, barele au crescut în dimensiune. Evident, la toate BMW-urile din anii aia, modelele de America aveau bartama barele foarte mari. La fel, aceste capace specifice pentru jante le putem recunoaște și faceliftul acesta are stopurile făcute orizontal, nu vertical pentru partea de marșarier. Această mașină tehnic e un pre-facelift pentru că e 84 și e 320, însă proprietarul a făcut o facelift pentru că i-a montat niște elemente de caroserie originale, tot BMW, din aproximativ 87 și de asta arată puțin diferit. Mașina este stock, are pachetul M-Technic 2, care presupune eleronul ăsta înălțat, suspensii și închidere centralizată care merge inclusiv pe acest butuc. O chestie interesantă este că la aceste mașini vei vedea faptul că cheia, trusa originală, conține inscripția West Germany, o țară care nu mai există în prezent și asta cumva aduce la luxul ăsta al prezentării de detalii. Același gen de portbagaj, care este de asemenea voluminos, dar parcă are o deschidere puțin mai mică decât celălalt. Nu erau mașini luxoase, ele erau scumpe, tocmai pentru că erau bine făcute și vreau să văd o chestie aici, că n-am fost atent, dacă această trusă are acele scule, inclusiv becuri. West Germany. Deci astea, vă dați seama cât valorează chestiile astea, așa ca însemnătate. Aici nu e vorba de bani,
Este vorba pur și simplu de integritatea mașinii și povestea pe care o are de zis. Totodată putem vedea o transformare. Chedere cu mai mult metal, un aspect clasic, și aici chedere de cauciuc. Hofmeister King-ul nu este așa pronunțat la asta cum e la cealaltă, în timp ce la modelele astea și astea au reintrodus în gamă aceste sisteme. Pe urmă, accesul mașinii aici e mai facil, e o mașină care are interiorul deja mai modern, are reglajul acesta electric de oglindă, foarte în spate mânerul acesta din greu îl accesezi, și pentru a avea acces în spate, scaunul se basculează așa, aici poți vedea celebra mascotă a modelului și de asemenea niște mici amortizoare pentru scaun, îmi plac detaliile astea. Ceva interesant, n-au avut niciodată SRS, Supplementary Restraint System, și asta pentru că nu au avut acele pretensionatoare ale centurilor, decât cu mici excepții pe modelele americane. La interior, schimbătorul are un bec pe partea asta iluminată, geamuri electrice, același sistem de informație pentru dezaburire, are computer de bord funcțional care măsoară nivelul fluidelor și consumul, un radiocasetofon cu CD, care este de asemenea perfect funcțional, reglaj din acela de balans pentru audio și de asemenea comutator de computer de bord, la fel ca cele moderne. Același sistem de trapă cu un plafon negru închis la culoare pentru că este echipare sportivă și de asemenea ceasurile clasice cu consumul la indicator de consum instant și niște scaune deosebite pe partea de reglaj. De asemenea, dacă tragi de clapă, se ridică scaunul, dacă o apeși, reglezi partea asta de spătar și îmi place treaba asta, de fapt invers este, pentru că poți vedea această diagramă aici și acest mic triunghiuleț îți reglează extensia mecanică a pernei și mai place acel burduf, alături de care poate fi montat acolo un depozit pentru 6 casete. Și ceva interesant, modelele Cabrio, care au fost inclusiv M3, au avantajul de a avea capitonajul acela textil în două variante, mecanic sau electric. Și următoarea în gamă este aceasta pe care o revăd, pentru că deja avem o prestanță mai diferită, este o rupere totală de design față de generațiile mai vechi, care a fost cumva începută cu E46, am putea spune, care are alt concept cu barele care intră cumva spre zona capotei. Putem observa la primele modele că barele sunt complet separate. Și asta cumva e era italiană a lor, sau era latină, să spunem așa, pentru că Franța și Italia, Paul Bracq și cu partea asta de Klaus Rute, de fapt, da, e neamț, numai că, repet, inspirația este italiană. Și a mai fost celebrul Ercole Spada, care a făcut E32 și E34, niște mașini contemporane și foarte similare ca design cu acestea. Iar ăsta, e clar, are o rupere de rin, are aceste oglinzi interesante care au capacele astea cu brațe suplimentare. Bulbul ăsta pe capotă nu-i degeaba, pentru că acolo trebuie să încapă celebrul motor S65, pardon, și putem vedea faptul că, spre deosebire de alte cupeuri din gama Roll, nu are rame la geamuri. Și în partea de aici putem vedea de asemenea că s-a schimbat, la fel ca și la alte modele, unghiul acesta de deschidere al capotei. Și aici este The One, respectiv celebrul motor S65, cu distribuția în față, cu acel sistem cu V dublu al lanțului. Altă diferență interesantă, deși e un V8 și nu e V10 ca celălalt, are lanț duplex, dublu, ălălalt are lanț simplex, dar în rest layout-ul distribuției este identic și de asemenea are pompa aia secundară pentru vanos și pompe de scavenging și este un motor care este făcut din aluminiu, are sistem vanos cu presiune foarte înaltă și de asemenea sub acest plămân, care poate fi montat aftermarket cu unul de carbon, nu de carton, știe celebrul Florin la care mă refer, pentru că deja are acea admisie, și putem vedea că admisia este cumva rutată prin aceste elemente, unul fiind blanc și altul este chiar admisie reală, este ca un fel de rezonator și ai clapete individuale de accelerație care sunt gestionate de câte un motoraș electric pe fiecare banc și este un motor care se turează până la aproximativ 8250 de rotații pe minut. Și putem vedea ceva, WBS, toate modelele M având această serie, inclusiv ineditul model modern
XM, care are un motor chiar de M, S68, care însă în premieră nu mai este montat doar pe modele M, ci a venit și pe modele standard. Și putem vedea de asemenea o inscripție specifică pe capotă, nu are antifonare, care să fie pentru a fi mai ușoară, și este o mașină care clar are un compartiment motor enorm, având în vedere că motorul ăsta are 4 sau 4,4 litri pe modelele acelea CSL, care dezvoltă aproape 450 de cai, dacă mi-aduc bine aminte. La fel, motoarele montate în spate, o înclinație de 90 de grade și am uitat să spun ceva. 30 de grade M10, 20 de grade M20. Și cumva chestia asta e comună și cu M30-ul, care are 30 de grade. Încă ăsta folosea servohidraulic, o chestie care a fost abolită, să zic așa, pe generațiile viitoare. Și un motor care necesită o mentenanță, pentru că ai un ulei gros specific, trebuie schimbat des și sunt mașini gândite pentru alergătură. Nu sunt însă foarte durabile, adică nu vă gândiți că luați așa din fabrică unul de ăsta și îl duceți pe circuit în fiecare zi. Evident că se va strica, nu sunt gândite să fie abuzate în felul acesta. Și portbagajele deja sunt unele moderne, cu spații suplimentare de depozitare, tot felul de capitonaje pe aici. Dar, din nou, nu e o chestie care să fie specifică, până la urmă este Ideea mașinilor ăstora e să fie niște compacte performante, nu sunt niște mașini de racing în niciun caz. Deja aici au o închidere centralizată cu tot felul de setări și aici putem vedea niște scaune care sunt mult mai voluminoase. Deja apar chestiunile de confort precum reglajul electric. În partea asta, evident, piele neagră cu tot felul de montanți ajutători pe acolo și pentru că are cutia DCT, are acest schimbător specific fără poziție de parc. Controllerul de iDrive, îmi plac foarte mult aceste suporturi de pahar care au deschidere în zona ventilațiilor și pot să și răcească și să și încălzească. Și aici putem vedea un element stil fibră de carbon mată, ecranul de la iDrive și de asemenea diverse controlere din astea pentru climatizare, încălzire în scaune și unele dintre cele mai interesante manete din perioada lor, respectiv cele cu impuls, care revin pe mijloc și au unele dintre cele mai solide și plăcute actuări, să zic așa, la atingere. Iar sunetul acestui motor e unul celebru. Scaune electrice cu memorii, se schimbă puțin chestia de confort și aici, pentru că e cutie automată, ai niște Drive Logic, setări pentru această transmisie de putere, amortizoare și ulterior aici de fapt au apărut butoanele M de reglaje și M1 și M2 pe generațiile ulterioare. Ăsta practic am putea să considerăm că este ultimul M clasic, pentru că vine cu motor aspirat și pentru că este gândit fără economia aia de cum se făcea acum, în sensul că nu că au redus la materiale, ci faptul că are motorul mare, este o abordare inedită și nu contau atât de mult emisiile precum în prezent. Părerea mea este că ei ar fi fost în continuare capabili să dezvolte V10, V12 poate, deși nu sunt motoare neapărat cele mai performante în configurația aia, dar normele de emisii și costurile i-au obligat să revină pe un format derivat din cel stock, pentru că, de exemplu, și la competiție, ca să înscrie aceste mașini, trebuie să fie bazate pe cele de stradă. Ori acel M e problemă, pentru că el n-a avut stock V8 niciodată. Am uitat să spun o chestie, E36 Alpina chiar a avut o versiune cu V8 M60, dar e un model foarte, foarte rar. Ce e de reținut la aceste mașini este că ele trebuie să aibă niște motoare derivate din cele stock și de asta s-a folosit acest S55, care într-un mod interesant are la un moment dat niște variante hibride, adică N55 din care derivă are o variantă care are interne de S55, dar nu are efectiv varianta S55 și puterea e undeva între 378 de cai, cam așa. Motorul S55 a avut o celebră problemă numită crank hub issue, adică se rupea capătul acela de arbore de la distribuție și apăreau niște situații neplăcute pe acolo, dar a fost și chestiune de proastă mentenanță la multe ori. Deja aici nu mai ai siguranță la capotă, trebuie să tragi clema de 2 ori, asta este o chestie care a fost optimizată. Au apărut frânele ceramice pe carbon, care sunt evident mult mai potente și aici putem vedea diferențele clare ale motorului M față de cel standard. În primul rând, nu are un termoflot în partea asta de aici, el este înlocuit cu 2 conducte cu un răcitor care este în zona aia de aripă jos acolo și are un charger cooler lichid.
pentru că varianta cu turbină twin scroll este una care are charger cooler pe aer în partea din față. Ăsta, în schimb, are un traseu mixt, pentru că cele două turbine au propriile galerii, sunt integrate și ambele, în paralel, trimit presiune în zona aceasta de intercooler care răcește printr-un circuit propriu separat, deci implicit pompe suplimentare. Vei vedea faptul că se continuă răcirea într-o zonă de radiator și de asta are și două circuite, intercooler și motor clasic. Este de asemenea motorul care folosește de data aceasta o pompă mecanică pe curea și nu una electrică ca modelul standard N55, o chestie care s-a întâmplat și la cele mai noi. Și ce e interesant de văzut, are acest element de rigidizare de carbon care lipsește la modelele următoare care au venit după și este o motorizare ramforsată pe interne care dezvoltă cam 431 de cai în formă stock și putem vedea că da, e un compartiment motor mult mai aglomerat și asta știu că era opțiune, că puteai să pui capac de carbon și de asemenea este un M care are sistem Valvetronic, ceea ce în trecut anumite variante nu au avut. De asemenea, nu are antifonare la partea de capotă și per total este o motorizare care a avut mai multe variante de filtre. În cazul de față are un filtru aici, din câte știu, și unul în partea aceasta. Și în felul ăsta, practic, fiecare turbină are propria admisie. Ăsta se duce aici și ăsta se duce în spate. O altă chestie interesantă este că variantele astea au actuator wastegate electric și ce a urmat după, nici măcar blow-off-uri nu mai aveau, pentru că cu ajutorul sistemului Valvetronic, aceste motoare gestionau back pressure-ul ăla de la admisie cu ajutorul sistemului Valvetronic și nu trebuiau să aibă o supapă blow-off. Și la modelele S63 sau N63 V8-urile s-a trecut pe treaba asta. Și cam asta ar fi tehnica fixă a acestei mașini. Îmi place foarte mult această culoare pe care eu o numesc foarte afectiv vomă de bebe sau diaree de bebeluș, care are exact aceeași nuanță și e prezentă și pe unele Peugeot-uri. Mie îmi place foarte mult cum arată, un muștar verzui așa. Adică, în general, este culoarea tuturor elementelor care miros urât. Și numărul nu e întâmplător, că este exact puterea mașinii și aici putem vedea, se simte la mână cât de ușor este acest portbagaj și faptul că are o temperatură diferită. Ăsta frige, ăsta este rece. Și aici nu mă refer la faptul că a stat sau nu în soare, ci că e o diferență de material. Capitonaje, spații de depozitare, banchete rabatabile, au și manete pe acolo, dar din nou nu ți iei un M ca să faci chestiile astea. Poți să-ți iei însă un M-Break, care este totodată prima dată când a apărut așa ceva în prezent pe ele. Ăsta, de exemplu, este echipat și cu frâne ceramice, care s-ar putea, dacă nu mă înșel, să fie făcute cumva în colaborare cu Pagid, care este un producător celebru de asemenea frâne. Diametrele sunt până la 380, poate chiar 400 de milimetri și un indicator al frânelor ăstora specifice de M este faptul că au etrierele vopsite în culoarea asta muștăriu așa. De asemenea, pe acest model, scaune cu reglaje multiple, care nu mai au clipsul ăla de deschidere electric în partea asta de aici și, practic, ca să îl deschizi, are undeva o clapă în partea asta care nu e foarte ușor de accesat, după cum se poate vedea, și o dai cu totul pe spate. Butoanele însă sunt situate aici pe interior. Locurile din spate sunt să fie, deși o persoană de statură normală nu cred că va avea probleme în partea asta. Și dacă ne uităm de asemenea, având aceeași cutie DCT, măciuca asta este similară, are aceleași taste de control Drive Logic și de asemenea în partea de acolo butoane, moduri de condus și elemente de fibră de carbon polișate, un pachet extins de piele pe bord și de asemenea poți să vezi spații de depozitare. În partea aceasta au și niște perforații specifice pentru aceste scaune și un ecran de iDrive care este situat mai în spate. Iar acest model, într-un mod tradițional, pentru că are trapă, are un acoperiș din fibră de tablă, ca să zic așa, nu fibră de carbon. Și de asemenea, niciodată n-au avut geamuri duble pentru că ar fi presupus o greutate suplimentară. Și ăsta este primul M3 care a primit și Active Sound Design, să se audă motorul mai tare în boxe, dar e o chestie oricum discretă, părerea mea. Și putem observa că dacă stai să le grupezi F80, F82 cu predecesorul său, eurile,
și cu G-urile de acum seamănă destul de bine la interior, adică au aceeași abordare de linie generală a volanului, scaunele, toată partea asta de aici de detalii și părerea mea e că nu greșești cu niciunul din ele și vor fi niște modele clar viitoare clasice prin ceea ce fac. Ăsta are mai multă electronică. Din păcate, mașinile astea au devenit din ce în ce mai grele și, sincer, sunt niște situații interesante, că tot zisesem de Jason Cammisa la începutul videoului. Și anume că un asemenea model, pe un circuit foarte tehnic virajat, cum este de exemplu AMC Kartul sau chestii de-astea gen Prejmer pe la noi, s-ar putea să ia bătaie de la unul din ăsta. Pentru că e mult mai ușor. Diferența de greutate între tăticii ăștia doi și astea două de aici este foarte mare. Între un asemenea E30 și un Wagon G21 este o diferență de aproape 400 de kilograme și chestia asta nu poate fi compensată de puterea motorului. Poți să ai și 5000 de cai, mașina dacă e prea grea, pur și simplu nu stă pe viraj, orice îi faci tu. Și asta este problema mașinilor moderne. Trebuie să fie grele pentru partea asta de siguranță, de tot felul de detalii, dar din păcate, cumva dacă te uiți la ele, mai viscerală este experiența condusului alături de astea. Pentru că astea n-au sisteme de asistență, n-au ABS, dacă ai scăpat-o, scăpată e și efectiv conduci cu moțul căcatului aproape ieșit din cur, ca să mă exprim perfect românește. Și tocmai asta este farmecul lor. Sunt niște mașini care te sperie și pentru că conduci la limita aia de sperietură apare un respect. Evident că piloții profesioniști n-au acea limită de sperietură și aia sunt nebuni la cap și de-aia sunt și piloți buni. Dar e mult mai interesant acest farmec decât al unor modele noi, care poate cu sistemele astea calculate nu ajung să te sperie la fel de mult. Și știi tot timpul, lasă-mă că dacă scapă are ea ABS, SP, face toate alea. La ăsta, ABS-ul și SP-ul înseamnă, din păcate, uneori spital și alteori investiții financiare în reparația mașinii. Adică doar experiența ta de condus poate să te facă să scapi dintr-o situație din asta. Dragilor, cam asta a fost sumarul lor. Și mi se pare că din nou sunt niște mașini minunate în felul lor în care se conduc. Și acum hai să le auzim torsul motoarelor. O să montez doar două camere GoPro, pentru că fiind modele Coupe sau Coupe cum se pronunță, e foarte greu să pun acest Osmo cu care filmez în mână acum și pe partea de lunetă. Așa că prefer să le iau individual la o tură între două ronduri aici pe drum. Un drum care este liber și pot să turez cât de cât motorul. Nu-mi propun să fac vitejii de viteză, drifturi, circuite și chiar dacă n-am acces la un circuit sau la un drum din ăsta foarte tehnic virajat, pentru mine este suficient. E vorba să arătăm cum funcționează efectiv, cum se aud aceste mașini. Es 20 und ein, parcă așa e 21 în germană. Am făcut o tură să încălzesc un pic motorul, să nu mă dau ca ciobanul cu turație cu motorul rece și bă, e mișto, adică e un motor care respiră bine și se vede că este unul portat, pentru că, în mod normal, motorul standard l-am mai condus pe acel 1502, nu excelează, adică dacă nu e un motor de litraj mai mare sau să aibă vreo ediție specială, vreo injecție, vreo turbină, nu se simte cine știe ce. Însă, ce se simte la mașină și compensează cu brio aparenta lipsă de putere este manevrabilitatea. Este extrem de ușoară, e o mașină care nu necesită servodirecție, în esență, și uite, în treapta a doua îmi place foarte mult că schimbătorul cu totul este înclinat pe o parte, pe dreapta. Carburație. Nu e o mașină lentă nici după standardele moderne, pentru că, sincer, gândiți-vă că o mașină modernă este una care are puteri similare, dar pe o greutate uneori peste dublu. Și timoneria cutiei pare un pic vagă în sensul că e foarte moale maneta, dar intră hotărât în viteză. Dar răspunsul la pedală al acestui motor este fenomenal, pentru că e carburație și o carburație reglată bine bate de multe ori sisteme de injecție foarte competente și performante. Ce se constată față de o mașină modernă? Erau mai zgomotoase, dar gândiți-vă că în anii aia lumea nici nu mergea cu aceleași viteze, adică nu se mergea susținut cu 140 pe autostradă ca acum și la un regim normal de mers mașina este ok, adică nu-ți dă senzația de nu știu, mașină plafonată sau gălăgioasă.
Dar e incredibilă senzația. Și tot așa, rezervorul cu indicator în litri, în timp ce în America era obligat să pună half liter și full, adică o gradație procentuală, nu o fracție și nu cantitate efectivă în litri. Exact aceeași gradație este și pe E30-ul care va urma după acesta, dar e mai mare dragul să o durezi să mergi cu ea pe viraje. Însă fiind o mașină ușoară și mecanică toată, răspunde mult mai bine la variațiile drumului. Adică, de exemplu, trage dreapta, o simți mai bine drumul la ea, dar are o senzație clar mult mai vagă decât o mașină modernă, pentru că astea n-aveau direcții progresive și chestii din astea de detalii. Și îmi place de asemenea că se numește Motometer acest turometru. Și pentru că n-are servo și direcție progresivă, trebuie să rotești foarte mult de volan în viraje. E ca o timonă. Dar senzația asta de admisie directă e una deosebită. Răspunsul e instant, adică simți cum se întâmplă lucrurile acolo. Și la o injecție ai răspunsul ăsta bun, dar până la urmă este atributul specific al unui motor aspirat, nu neapărat a unuia, că e carburație sau injecție. Standardele moderne, ok, are 3000 de rotații pe minut la 140 de km pe oră. E un motor care pare că nu se mai termină din punct de vedere al durației și chestia asta mi se pare foarte tare, pentru că e genul ăla de mașină de care nu trebuie să-ți fie milă să o conduci, pentru că e foarte robust și simplu făcută. Și dacă îi faci revizia la timp și respecti cerințele speciale ale unei mașini de epocă până la urmă, este de preferat să o conduci, pentru că dacă stă, părerea mea e că mai mult se va strica decât dacă nu mergi cu ea, că toate curelele astea de cauciuc și garniturile se vor duce. Oricum, motoarele astea sunt notorii pentru scurgerile pe care le au, pentru că garniturile nu erau la fel de performante la acei ani și cred că de multe ori proprietarii aleg să se ducă în direcția restaurării acestor mașini cu optimizări moderne, adică de exemplu furtunuri mai noi, chestii de garnitură. O mare problemă pentru aceste mașini este benzina modernă, a cărei concentrație de etanol este una care nu favorizează, să zic așa, păstrarea benzinei foarte mult timp în sistem. Și chiar am vorbit cu mulți proprietari de clasice care spun că sunt disperați de rapiditatea cu care li se topesc anumite componente și garnituri. În fața acolo puteți vedea o mașină care va urma pe canal, încă nu am filmat-o, i-am filmat sora mai mare, care este deținută de același proprietar. Și Citroenul C5 cu hidractiv, ăsta iarăși e de menționat. Și o mașină care, nu știu, se potrivește perfect în acest context drăguț aici. Și cam asta e prima, să zic așa, savoarea auditivă și vizuală a anilor 80 de început. Culmea că aceste două modele, fix astea pe care le avem aici, sunt foarte apropiate. Diferența dintre ele fiind de aproximativ 3 ani, pentru că ăsta e fabricație 84, ălalt este aproximativ 81, dacă mi-aduc bine aminte. Așa că se suprapun un pic generațiile și oricum anumite variante de E21 au fost vândute în același timp cu E30. Și acesta deja se simte ca o mașină mai închegată, mai modernă. E un salt de generație destul de perceptibil între ce a fost atunci și cum era asta. Și asta oricum s-a întins până prin anii 90 și a devenit o mașină clar mai închegată. Se simte treaba asta din felul în care merge inclusiv pe pietrișul acesta, care e mai dur, să zic așa. Și clar partea asta de manevrare ce tare! Mașinii nu mergea aeroterma corespunzător, adică pozițiile 1, 2 și 3 nu prea băga blană pe 4. Acum de la gropile astea văd că s-a reactivat, deci tot am reparat ceva la ea. Asta deja e pe injecție electronică, are consum, computer de bord. Dacă mergi cu ea pe DN1 ai niște cifre de consum de 5,2 maxim. Pe autostradă cam 7,2 la un mers constant, 8,2 la accelerat mai tare.
și în oraș 10-12 după caz. Și asta pentru că e un 6 în linie și are headere, adică acele galerii de evacuare. Are un timbru vocal mult mai interesant. Mai ales în turație. Și deși nu e un motor care să aibă distribuție variabilă, tocmai pentru că are un efect de ram air, de intrare directă a aerului, simți ca un șut de putere după vreo 4000 de rotații pe minut. Și asta pentru că mașina folosește în interiorul galeriei un fel de perete de rezonanță și e principiul de funcționare al saxofonului, care nu are fizic înăuntru niște modificări de componente, pur și simplu capacele alea care se deschid lasă aerul să parcurgă o distanță mai scurtă sau mai lungă în interiorul tubului și își modifică rezonanța. Exact asta e și cu galeria asta la anumite regimuri de turație. Gândiți-vă, e ca și cum ai juca ping-pong cu un perete și de apropii din ce în ce mai tare de perete și automat trebuie să îndesești ritmul de lovire al bilei pentru că distanța e mult mai scurtă. Cam așa e și efectul ăsta de ram air. Se folosește practic motorul de pulsație a aerului, folosind acele pulsații sincronizate ca să înghită mai mult aer. E ca un efect de turbo și motoarele în doi timpi îl folosesc, celebrele power valves. Și mașina asta, da, se simte mai legată, dar totodată e puțin mai grea. Ce e o îmbunătățire la ea este direcția, care este servoasistată hidraulic. Însă dacă stai să te uiți, nu ai atât de multă muncă la partea asta de regim de turație. Eu o conduc într-un regim lejer acum până la urmă și mulți spuneau că, na, poziția mâinilor pe volan, îmi reproșea cineva. Eu am o manevră în care, de exemplu, gândesc unde vreau să ajung. Știu că va fi un viraj lung și atunci iau de aici și vin cu volanul în așa fel încât pe viraj să am mâinile la ora 9:03 în zona în care vreau să stau mai mult. Adică să pot să fac așa după ce am intrat în viraj, respectiv acum, așa. Și după aia să revin, pentru că în momentul în care faci încrucișare din asta așa, ajungi într-o poziție foarte ciudată, cu mâinile pentru mine nu este confortabilă și cumva de-aia prefer să nu fac băgări de mâini în volan și chestii din astea și, de exemplu, cum e aici, să fac ceva de genul așa unde se poate sau să nu încrucișez mâinile. Și acum, sinfonie! Ăsta, da, e mai rapid, vizibil, pentru că are totuși un motor de o putere cu vreo 80 de cai mai mare real decât acelui condus mai devreme, mai ales că e un motor cu headere modificate, fără catalizator și automat are un timbru mult mai plăcut, tot 5 trepte sunt și este mai turat, pentru că la 140 la oră are 3800 de rotații pe minut, dar asta pentru că proprietarul a montat un diferențial cu alunecare limitată, care este cu rație mai scurtă și automat ai motorul mai turat la viteză, dar asta înseamnă că inclusiv în treapta 5 niște accelerații de forma 120-140 sunt acolo, dar ce e mișto la ea? Inferioarele astea mi se par dumnezeiești, efectiv. Și parcă motorul S14, deși e clar o elită din punct de vedere al clasei sale, fiind un 4 în linie, nu se simte la fel ca ăsta și este și un motor cumva derivat dintr-unul oarecum leneș, așa, adică, de exemplu, prefer mai mult motoarele moderne de 4 cilindri linie aspirate, cum sunt cele de turație înaltă făcute, de exemplu, de către japonezi, care au un regim de turație mult mai ridicat decât astea, dar se apropie, același feeling cu genul ăsta de motor. Și chestia asta, sau francezii la fel, știu să facă motoare în 4 cilindri turate, dar oricum ar fi un 6 nu poate fi compensat prin rafinament de către un 4. Și urcându-mă din nou pe Honda mea după o perioadă de timp în care am mers cu mașinile altora, mi se pare că este vizibilă partea de progres tehnologic odată la 10-20 de ani. Adică eu am o mașină cu motor proiectat la început de 2001. Astăzi motoare proiectate în anii 70 la început și se simte diferența de calibru, adică distribuțiile variabile, debitmetrele mult mai bune, partea asta de injectoare mult mai bine calibrate, fac ca motoarele moderne să aibă un răspuns de accelerație mai bun, dar nu neapărat unul mai bun pe partea asta de, să zic așa, răspuns pedală. Adică observăm cum sare toată mașina pentru că are diferențialul ăla activ. Și e sinfonie, ce să mai...
mașini neasistate și în această filmare asta e ultima mașină care e neasistată. Nu are ABS, nu are ESP, nu are traction control. Are o injecție simplă cu un debitmetru din ala stil clasic, cum erau alea cu fir la început sau cu ușiță. Efectiv avea un potențiometru care măsura poziția și nu sunt la fel de rapide ca cele din prezent, nu au aceleași controle de detonații și prin urmare motoarele sunt destul de simple, au niște mape simple și nu merg la limita aia detonării cum e la motoarele din prezent, dar sunt mai fiabile și e clar că un motor din ăsta bibilit portat cu axe agresive poate fi foarte, foarte performant într-o aplicație de circuit, tocmai pentru că prin simplitatea lui este mult mai rezistent față de unul modern cu bucăți de plastic, pompe active, tot felul de controlere, motorașe, solenoizi, care evident că cedează. Adică de asta zic cumva, dacă vrei să-ți bagi joc de circuit de o mașină, astea sunt alea care trebuie luate, nu cele moderne care au foarte multă electronică. Și de asta în cursele de anduranță, amatoricești să zic așa, lumea preferă aceste 325-uri și inclusiv de la E90-uri, că sunt cumva mai robuste decât ce au fost făcute M-urile. Din punct de vedere al anduranței, până la urmă, asta este o realitate și mă bucur să văd în oglinzile retrovizoare mașinile astea una lângă alta. Foarte drăguță senzația asta per total și e ceva, na, ce îmi doream să fac de mult, așa un episod mai detaliat. Nu știu dacă o să iasă de 2 ore, dar hai să auzim și la asta. De obicei trag frâna fără boncănitul ăsta pentru că așa, din respect pentru mașină. E92 DCT frumos. Este o cutie care se simte că nu are convertizor pentru că n-ai poziție de parc, trebuie să-l turezi ca să se ridice. Ideea e că ai multe parametrizări pe acest model, s-a schimbat treaba, e multă electronică aici, dar totuși un V8 relativ analog. Mașina poate fi un daily driver, nu este chiar atât de rigidă pe cât te duce cu gândul, să zic așa, prezentarea de marketing a mașinii, însă poate deveni. Ideea este că, na, și asta are cuzineții schimbați, contează detaliul ăsta. Frânele sunt mult mai bune și mașina poate deveni foarte incisivă. Ai multiple moduri, de exemplu ai mod power, care îți modifică răspunsul pedalei de accelerație. De exemplu, dacă ești în cursul unei accelerații și la jumătate apeși power, simți cum mașina țâșnește mai mult, schimbă răspunsul motor. Și pe urmă ai vreo 5 trepte de setare a răspunsului cutiei. Pe 1 din 5 pleacă cu a doua de pe loc, pe restul pleacă cu viteza 1. Și dacă, de exemplu, mergi în drive normal pe poziția 1 din 5 a lui drive logic, merge cu minte. Dacă în schimb o dai așa și dai și modul ăsta M și dai și pe automat sport, îi apare că, mamă, ce bine se aude. Dar faza e că acum ce ați auzit este jumătatea turometrului. Adică ăsta e un motor care se duce aproape de 8250 de rotații pe minut. Și în momentul în care efectiv îi dai, tu auzi întreaga valența acestui motor. Adică este efectiv senzație de motocicletă și este un V8 de motorsport. Se aude foarte mișto. Și aici se transformă efectiv mașina, pentru că deci acum este efectiv puțin peste gama medie de început a turaților. Este de aici în față, ai mai mult turometru decât a fost până aici. Și inclusiv cu treapta a 4-a la 5.000 când îi dai, sau a 3-a la 5.000 jumate, răspunsul motor este efectiv ciocant. Deci simți ca și cum te împinge unul de la spate. Este mult mai viguroasă senzația de tranziție din decelerare în accelerare. Este efectiv un shoot, este incredibil. Deci răspunsul motor pe care ăsta îl are este net superior unui turbo de tipul S55, S58, care sunt mai puternice decât acesta. Sunt niște mașini vizibil mai rapide în linie dreaptă. De exemplu, un seria 3 M Performance modern, adică un M340iX Drive, este mai rapid decât acest BMW. Posibil și pe circuit în anumite instanțe, însă pe linie dreaptă îl mănâncă, pentru că are mult mai multă putere și e vorba de, adică nu fix neapărat acel motor, dar configurația în sine, că nu e vorba doar de puterea motorului. Oricum se știe că B58 chiar are o putere mult mai mare decât cea marketată. Adică putem vedea aici ce jucăușă poate deveni mașina, pentru că acum pe modul ăsta MDM
Ea efectiv e analog, nu are niciun fel de sistem de asistență în afară de ABS. Și inferioarele astea pe sport sunt ceva deosebit. Și pe manual are inclusiv shift logic-ul ăsta care ți aprinde acele becuri ca să știi când să schimbi, să nu uiți de durație, să zic așa. Da, este fenomenal motorul din punctul ăsta de vedere, pentru că respectă rețeta aia clasică de motorsport. Este singurul motor din perioada asta modernă a emurilor care nu are un corespondent în familiile de bază. Adică el nu e derivat din M60, M62, ci este un motor special gândit pentru motorsport. Și există și niște variante care parcă se numesc P în față, P85, care sunt efectiv pentru mașini sport. Dar iar ce e mișto la el este ideea asta de consistența trepte. Deci simți la această transmisie toate internele, cum joacă un pic înăuntru acolo. Este excelentă senzația. Și mi se pare că fără sisteme de asistență o simți mai bine, doar că trebuie să respecti mașina ca să n-ajungi în punctul ăla să derapezi. Ajută foarte mult diferențialul ăla activ, care prin plăcuțe poate să sudeze, să zic așa, între ele axele, pentru că o parte din plăcuțe sunt prinse de planetara dreaptă și cealaltă parte de carcasa diferențialului. Și pentru că progresiv începi să lipești în proporții variate planetara de carcasa diferențialului, implicit blochezi sateliții interiori și cealaltă planetară, adică practic progresiv devine o osie, nu este o vectorizare de cuplu care îți accelerează activ sau decelerează roata din exterior, respectiv interiorul virajului, ci pur și simplu se transformă dintr-un diferențial complet deschis progresiv într-unul complet blocat, care știe să se dea de-a latul cu curul. Problema la mașinile astea este că trebuie să te abții, adică îți vine să fii golan și golăneala costă, pentru că vei avea situații neplăcute de drifturi care se termină cu amenzi, Doamne ferește, răniți, și așa că eu nu recomand un condus stil drifturi. Duceți-vă la circuite pentru treaba asta și eu doar le arăt puțin mai vesel condus aici, pur și simplu ca să arăt ce poate un asemenea motor să facă. A doua la 4000, zici că e aproape relantie, adică se simte și mai am, adică e o mașină, cred că atinge 100 la oră cu a doua. E extraordinar. Dar inferioarele astea sunt ceva deosebit pe... Fix motocicletă. Și când a venit Florin la mine să filmez E93-ul, după ce mai venise Florin la mine să filmez Mazda RX-8, când a venit pe ultima cărare, i-a dat 2-3 inferioare din asta și s-a auzit minunat. Așa că oricât de discutabil ar fi fiabilitatea acestor mașini, la modul de domne nu e ce trebuie, părerea mea este că au un loc al lor special și cu siguranță vor deveni niște mașini clasice prin definiție, pentru că au acest motor și pentru că au fost făcute într-o eră în care se investeau bani. Vă dați seama cât a costat să facă treaba asta? Pentru că era un motor dedicat pentru mașinile astea, nu era împărțit cu alte motorizări, platforme comune, și au mai fost evident variante de motoare M echipate pe Z4-uri, Z3-uri. Am uitat de asemenea să spun în prezentare, rușine mie, că E36 a fost baza tehnică pentru BMW Z3. De asemenea, mixul între, să zic, E46 și E90 a fost baza pentru Z4, pentru mai multe generații. Și sunt niște modele care de asemenea au variații M și folosesc aceste chestii și celebrul Clown Shoe, acel, să zic, model special. Și treaba asta ne arată că e o mașină foarte minunată. Am respectat o chestie care trebuie respectată la modelele astea, și anume uleiul să fie la peste 90 de grade. Și am așteptat pentru că e păcat să-ți bagi joc de motoarele astea
Nu știu câți fac chestia asta, i-am dat însă niște ture înainte cu toate mașinile, repet, ca să le încălzesc aceste motoare, să nu fie o problemă din asta de țărănie față de proprietari și față de motorizări până la urmă. Aproape s-a terminat această prezentare și continuăm cu ultima mașină, care va fi probabil mai senzație ca asta la repriză, dar la sunet dați-mi voie să fiu de acord că asta se aude mai mișto, pentru că e o aspirată și că e V8 și că e o rețetă universal valabilă. Am trecut pe MU4, că e singur, e un intrus, dacă putem spune așa, pentru că e doar o chestie de numerotare până la urmă, că platforma este aceeași. E o mașină însă care are un timbru de evacuare foarte interesant și tocmai pentru că fiind turbo are o altă volumetrie a gazelor și mi se pare că se aude puțin mai bine la, să zic așa, respirația guturală normală a motorului, nu neapărat în sarcină, pentru că ăsta e mult mai plafonat la turații și pe vremea asta, ce drăguț, un pisoi cu o zgardă, cu un clopoțel și un cățeluș, prieteni între ei. Pe ponder, Moș Crăciun și prietenii săi. Revenind la mașină, transmisia mi se pare că e puțin altfel calibrată aici. Este alt cod de model făcută tot de Getrag, are codul 7DCL 650 parcă și nu are nicio treabă cu acele DCT-uri clasice Power Stift de 450 și 470 care sunt prezente pe tot felul de alte modele. Modelul ăsta, în schimb, a avut multe valențe din astea, că a avut model Competition, modele de software din ce în ce mai mult, dar seamănă cu acela M3U E92, care este umoristic numit Slow as Fuck, pentru că este într-adevăr pentru specificația ei de repriză lentă, adică un Golf 8R modern, eu zic că e mai rapid decât acea mașină, pentru că e diferența de greutate și de calibru exploziv al motorului. Dar unde excelează motorizarea este pe răspuns. Aici, de exemplu, pentru că e turbo, ai 8 trepte, dar le ai cumva mai lungi, adică mașina duce mai bine treapta și automat ai o senzație cumva mai de cruiser, nu e la fel de incisiv precum este M8-ul acela, că de multe ori nu știu cum să fac o paralelă cu ceva simplu să înțelegeți. De exemplu, e ca și cum ai zice, bă, e clar că dacă vreau să ajung într-un loc la munte pe vârf, repede și practic, iau telescaunul sau telegondola. Dar altfel e când urci tu cu picioarele, faci efort, faci mișcare, e mai lent, nu e la fel de eficient, doar că simți că tu ești în control acolo, nu te ridică un motor. Exact așa e și cu diferența dintre E92 și acest F82, care se simte foarte mișto până la urmă și are mai multe parametrizări, are modurile astea M1, M2 cu tot felul de chestii și, de exemplu, dacă toată mașina o reglezi cumva să aibă, uite, direcție Sport Plus, confort, la fel de asemenea partea de putere poate fi dată, drive logicul acesta poate fi dat pe mai multe valori și de asemenea când ai pe M1 și mai ales pe M2, pe M2 trebuie să apeși de 2 ori ca să confirme oprirea sistemelor și asta pentru că în accelerație se simte clar că e o diferență majoră de reprize și de asemenea când schimbă viteza, cutia asta este mult mai brutală, schimbă cu ciocan, cu șut și în momentul în care dai de padelă sau schimbă ea de pedală efectiv, devine mult mai violentă. Dar răspunsul la pedală nu este la fel, este exact opusul. În accelerație pleacă mai domol și se simte cum crește boostul și când întrerupi și ridici pedala, senzația de blow-off este mult mai pregnantă. Adică, pam, îți dă ciocan pe frână, nu pe accelerație. Pleacă așa. Ăla invers, face și pe urmă este exact opusul, e total diferit și chestia asta le face să fie însă la fel de sonoră pe partea asta de inferioare și observ că ambele mașini au același consum, între 16 și 20%, în condițiile în care asta are clar o putere vizibil mai mare. Da, e altceva, dar este interesant, adică nu poți să zici că în felul lor nu sunt mișto.
Depinde însă ce prefer, pentru că sunt oameni care nu suportă aspiratele, alții care nu suportă turbourile. Mie mi se pare că aspiratul îți dă o senzație mai puritană de condus, pentru că trebuie cumva să exploatezi motorul mai atent, adică să-l duci în niște regimuri de turație mai bune. Pe de altă parte și turboul trebuie ținut în anumite zone pentru puterea maximă, dar având o plajă de cuplu tip plafon, cumva se simte mai natural în exploatare, adică nu te chinui la fel de mult. Și ce diferă? E violentă în schimb și asta, adică nu înseamnă că dacă n-are același răspuns la pedală nu pleacă la fel. Problema e că e problema de sarcină, adică în momentul în care ea nu este acolo, trebuie să aștepți o secundă, două să se întâmple. Dar după ce a făcut boost-ul și ai apăsat, drang, se întâmplă. Și tocmai asta era problema lui 2002 Turbo. Apăsai pedala, boost-ul se întâmpla după câteva secunde și venea curba și intrai în copac, pentru că venea toată puterea, deși tu nu mai aveai piciorul pe accelerație. Frânele la ăsta și mai bune. Dar, clar, inferioarele alea de motocicletă de la M tind să fie altfel. Și cumva, nu știu, dacă ar fi să alegi, cum să le faci? Nu știu, să iei, ce să iei? Nici nu știu care ar fi alegerea optimă. Să ai o mașină veche, să o faci restomod cu motor modern. Eu așa aș face. Adică am văzut chestia asta făcută pe o Giulia mai veche, din anii 60. Montat un motor buso modern, cu suspensii noi, cu direcție nouă, amortizoare. Adică practic tehnic mașina era un animal. Avea 300 de cai de ăștia moderni, cu răspunsul și cu mecanica cumva în stilul celor de atunci, dar cu eficiența și performanța modernă. Că au avansat materialele, bucșăraia e mult mai bună, amortizoarele sunt net superioare. Adică aia e de preferat pe istoric. Să ai cumva un E30, un E21 restomoduite cu niște motoare moderne. Dar totuși dacă ai bani și îți permiți, e mișto să ai și unul în formă originală. Adică dacă ai bani, fă o varietate mare de mașini, joacă-te cu ele și cred că o să iasă niște lucruri interesante. Văd un viitor, inclusiv în electrificarea modelelor nesalvabile, cu motoare pe care nu le mai găsești, care sunt sparte, să zicem. Poți lua o caroserie și să o electrifici. Deja se întâmplă chestia asta, inclusiv mașini electrice cu pedală de ambreiaj și cu cutie manuală, la care schimbi vitezele. Mi se pare genial această abordare și e una care totuși are niște valențe de pasiune mult mai mari. Și părerea mea e că alături de celelalte mașini prezente aici am reușit să surprind esența acestei clase compacte BMW. Și trebuie să mai compilați voi din informații din celelalte prezentări și mulțumesc încă o dată proprietarilor și a localului acesta care ne-a lăsat să facem toată partea asta aici fără niciun fel de restricție. Mă bucur mult că am putut să povestesc această familie, care ar putea să însemne un tată care a avut niște copii, care la rândul lor au făcut niște copii, care au făcut niște copii, sau am putea să le vedem pe cupluri. Cumva aceste E92 și cu F82 să fie copiii care sunt ai părinților acelora, nu știu, cumva să zic, sunt ca o familie care are grijă de tații și mamele lor, în felul acesta. Vedeți-o cum vreți, ideea e că descendența asta tehnologică este una foarte mișto și fiecare din mașinile astea chiar are o poveste proprie de zis și după ce le-am condus pe toate, inclusiv pe cele care nu apar pe această filmare, pot să zic că toate au farmecul lor, dar cumva ca pasionat auto tind să zâmbesc mai mult dintre toate la aceste 30 și lor le-a plăcut cel mai mult sunetul. Acest sunet gutural aspirat de turație mare pe care mașinile astea îl au, respectiv motoarele M20. Și chestia asta cred că e cumva de neînlocuit de toate turbinele și electronicele. Cumva mașina aia, prin faptul că nu iartă și că e foarte vag așa în unele situații, îți face toată treaba asta să fie interesantă. Și ceva ce poate puțin știu este că divizia Motorsport avea alte culori la început, numai că ei n-au ajuns să aibă acel parteneriat parcă cu Texaco și normal culoarea de întrepătrundere dintre albastru și roșu era nuanța grupului Texaco, dar pentru că n-a mai
ieșit acel parteneriat și nu mai aveau cum să modifice logo-ul prea mult, au schimbat culoarea, reamestecând aceste două valori, adică albastru cu roșu a dat nuanța de mijloc, în timp ce în trecut era o culoare proprie a lui Texaco. Foarte interesante detaliile astea. Și oricum ar fi, chiar dacă cele noi nu mai au aceeași savoare din punct de vedere a unicității, sunt niște mașini gândite de către niște ingineri și părerea mea e că a ieșit un episod mai bine decât mă așteptam. N-a fost în plan să fac ceva mega detaliat tehnic, am vrut să spun o poveste. Știu că a ieșit probabil de aproape 2 ore, dar este precum un serial pe Netflix. Hai să o zicem pe aia dreaptă. Pe Netflix, Disney și care platforme ori mai fi, HBO, Prime și așa mai departe, este plin de filme de duzină. Mai pe românește, de căcat. Adică, în loc să pierzi vremea uitându-te la niște comedii previzibile sirop, care sunt toate la fel, cu aceleași intrigi, aceiași actori care sunt efectiv făcute pentru ca producătorii lor să facă bani, mai bine vă uitați pe YouTube sau citiți o carte dintr-un domeniu de interes. Nu zic că trebuie să vă uitați la mine. Uitați-vă la cine vreți voi și la ce subiect vreți voi, dar cred că este o petrecere mai constructivă a timpului decât să efectiv să-ți netezești creierul la televizor, pe Netflix și pe orice altă platformă, că nu platforma e de vină, ci contentul de acolo, care este efectiv pentru creiere netede cu băluțe în colțul gurii. Ceea ce îmi place să cred despre mine că nu fac un conținut care face parte din acea categorie. Așa că, dragilor, pe limba acestor mașini, auf Wiedersehen!